Dacă tot timpul ne înfrânăm pe noi și ne restrângem, atunci ne putem numi slujitorul lui Dumnezeu, dar să nu ne oprim niciodată din acest efort continuu de înălțare. Deci noi ne înălțăm în măsura în care ne îndepărtăm de materie și o refuzăm. În mijlocul atracțiilor vieții să le spunem nu. Asta este înălțarea. La sfârșitul vieții se adună aceste nuri și vor da poziția pe care o vom avea în lumea de dincolo. Ceea ce contează enorm, pentru că în poziția acolo este o poziție în veșnicie. Și doar este o problemă de exagerare. Să nu exagerăm, să nu depășim necesitatea. O glumă. Bărbatul. Pentru mine vara înseamnă libertate, mister și nopți de poveste. Femeia. Ce frumos. Mie îmi place că se usucă hainele mai repede. Fiecare cu interesul lui. Oamenilor nu le place ideea de a nu mai socializa, de a nu mai comunica și asta îi enervează și îi supără. Cea mai mare cantitate de energie se pierde la socializare. Pentru că cea mai mare plăcere este dorința de sex. Și motorul care îi împinge să se apropie unii de alții este dorința de sex. Și asta va fi tot timpul, toată viața. Deci omul trebuie să se înfrângă pe sine, să fie cu ochii în 14 pe el. Când din față vin atracții, vin oameni care se apropie de noi prea mult, înseamnă că noi avem dorințe sexuale. Dacă nu mai vin, înseamnă că Dumnezeu este cu noi și suntem înfrânți. Deci exteriorul este un indicator a stărilor noastre interioare. Și principala problemă a noastră este să nu pierdem energie pe exterior. Pentru că pierdem viață, sănătate, viitor pentru noi și pentru copiii noștri. Și le facem copiilor un destin nefericit. Pentru că energia se duce la alții sau la altele, în alte părți și nu se mai duce spre omul iubit sau spre copii. Că asta înseamnă dragoste, să nu răspândești energia în afară. Dar totul este rău bine, fiindcă răul ne duce în divin. Dumnezeu lasă diavolul să se manifeste cum vrea prin noi, dar uneori îl pedepsește. Când vorbim diavolul de rău, îi dăm putere. Asta este puterea lui, de la noi, îl încărcăm. În toate să spunem este voia ta, Doamne, tu știi mai bine. Dacă tu i-ai dat voie să apară în fața mea, eu nu pot decât să las în pace. Critica interioară la adresa diavolului mă va ataca din față, mereu. Dumnezeu ne trimite desfrânați, trădători, tot felul, pentru că noi avem idealul și idoli. Hoți, se atragă, el înseamnă niciun ideal și nicio regulă fixată. Și noi nu vedem că el le-a dat voie ca să ne arate ce este noi în ascuns. Dumnezeu îi descătușează și îi trimite la noi. Nimic nu se mișcă fără voia lui. Deci important este să nu lovim în diavol. Oamenii sunt distruși de idoli. Dumnezeu trimite oameni care să ne destrame idealurile și regulile fixate. Fără acești idoli nu ne deranjează nimeni. Noi greșim pentru că suntem idealiști. Sunt mulți care ne lovesc din față, Dumnezeu prin ei, cu idealurile din noi. Sufletul vine de dincolo, asistă la formarea organelor, dar în clipa respectivă, când începe formarea organelor, el devine una cu corpul, pătrunde corpul. Există o primordialitate, este o primordialitate a sufletului care vine din lumea de dincolo, după care el devine una cu corpul. Înfrânarea trupului întărește sufletul și îl înalță. Înfrânarea sau reținerea de la materie dă putere sufletului nostru și îl încarcă cu energie subtilă. Când storci materia, ea se transformă în bucurie, în suflet. Occidentalul spune the time is money, timpul este bani. Pe când orientalul spune the time is soul, timpul înseamnă suflet. Dacă pierzi timpul pe exterior, pierzi suflet. Trupul este tot pentru înălțare, dar este înălțare prin înfrânarea lui. Cu idolii din noi suntem atacați din față. Noi dacă nu avem idoli, nu ne atacă nimeni. Atragem oamenii potriviți care să ni distrugă. Nu oamenii sunt de vină, ci noi că avem idealuri fixe, reguli absolutizate, principii și virtuți absolute. Să avem grijă să scoatem idolii. Este o vânătoare a idolilor toată viața. Și să înțelegem că totul vine de la el, pentru că fără Dumnezeu nu se mișcă nimic în lumea aceasta, niciun fir de praf. Cu cât suntem mai rigizi, cu atât el trimite oameni, tentații și ispite, care să distrugă rigiditatea noastră. Să nu criticăm pe divin.
Noi când criticăm oamenii, îl criticăm pe Dumnezeu. Dumnezeu este la putere în acest univers. Orice este El, tot. Nu există ceva care să nu fie El. Noi când luăm totul personal, ne facem un eu și ne referim la eu. Ne raportăm la El. Și nu avem dreptate niciodată, pentru că noi nu suntem eu. Este numai El. E corpul Lui, e viața Lui, e lumea Lui. Nu avem dreptate niciodată când ne referim la persoană. Când atacăm persoana, noi nu avem dreptate, pentru că îl atacăm pe Dumnezeu. Și atacul nostru este o vedere limitată, particulară. De aceea nu se poate ataca nimeni din față. El atât avea, să nu mai judecăm. Fiindcă are un plan pentru fiecare și noi nu știm. Planul Lui este să ne pierdem eul și să-L vedem peste tot. Și în noi. Și când pierdem îndreptățirea de sine, atunci dispare suferința. Dacă avem suferință, nemulțumiri, necazuri, dureri, înseamnă că avem ego. Se mai numește și diavol. Fără eu, nimeni nu ne poate face nimic și nu ne poate ataca nimeni. Peste tot este numai El în infinite forme, roluri și moști. Ar trebui să fim atenți la ceea ce spunem, la ceea ce afirmăm, pentru că acolo îl punem sau nu îl punem pe Dumnezeu. Dacă spunem că este rău bine și nu suntem polarizați pe o parte, suntem una cu El. Măcar la sfârșitul discursului să afirmăm că totul este bine așa cum se întâmplă, nu se întâmplă după știința noastră și cunoașterea noastră, se întâmplă numai după voia Lui. Când spunem că lucrurile sunt rău bine, ne unim cu El pe loc, printr-o simplă propoziție. Dar dacă avem afirmații unilaterale care susțin o poziție anume, noi îl atacăm pe El și îl punem real în viața de zi cu zi să vină împotriva noastră, tocmai prin faptul că am afirmat o informație polarizată. Pentru că asta nu se poate. Și atât ar trebui să facem în toate afirmațiile noastre, să arătăm și inversul că există. Să nu lăsăm propoziția terminată fără să arătăm că și inversul este valabil și real în același timp. Sau, la sfârșitul afirmațiilor noastre polarizate, să spunem că totul este rău bine în același timp și că El este Cel care conduce lumea. Și noi nu putem să spunem că ceva este rău din ceea ce El face. Numai El face. Nu noi și noi oamenii. Și nu oamenii. Dacă avem o exprimare unilaterală, particulară, noi îl atacăm pe El și îl urâm. Îl tăiem în două. Trebuie să-l păstrăm întreg în tot ceea ce spunem. Și atunci nu mai pornește opusul. O relație ca să funcționeze trebuie reciprocitate. Dacă doar unul dintre ei se supune celuilalt, nu va funcționa nimic. Interesantă ideea. Iepurele sare toată ziua și trăiește puțin. 2 ani. Broasca țestoasă mai mult nu face nimic și ajunge la 400 de ani. Este greu să învățăm să nu ne poziționăm. Ne ia mintea și trăiește viața Lui, lecțiile Lui prin noi. Și nu putem face nimic. El este și idolatru și neidolatru. Nu e nimic rău în lume, decât să-L acceptăm așa cum este. Atât ar fi nevoie să ne dăm seama că El este Cel care greșește și nu greșește. Noi, prin absolutizarea unei părți, ne facem un eu. Dacă acceptăm viața așa cum este, pierdem eul. În lumea Lui face ce vrea. Și totuși are un drum divin pentru fiecare, în ritmul aceluia. Nu e nimic greșit, doar are viteze diferite. Nu desfrânează omul, ci Dumnezeu are lecții de dat ca să stingă programe. Omul nu știe de ce face ceva. Este pus. În lume este polarizare și noi încercăm să echilibrăm excesul pe o parte și venim cu inversul. Întâi egalăm și apoi afirmăm că Dumnezeu este în toate situațiile și pozițiile. Până nu egalăm real polarizarea, poziționarea absolută pe o parte, riscăm să ne lovească în viitor în continuare același tip de experiențe. Deci întâi echilibrăm strâmbătatea, după care afirmăm că Dumnezeu este peste tot. Altfel, polarizarea aceea produce în noi o suferință emoțională, o rană, care va atrage din față polarizări asemănătoare mai mari sau de altfel, ca să ne învețe să le echilibrăm și să înțelegem că Dumnezeu este și acolo. Dar dacă nu facem lucrul acesta real, ele se repetă, loviturile din față polarizate se repetă sau din noi
se manifeste și ca gânduri ale noastre, se repetă până înțelegem că Dumnezeu este peste tot. Și atât se întâmplă. Și nu poate fi acuzat Dumnezeu. El este cel care joacă roluri. Nu poate fi acuzat omul, pentru că prin om se manifestă același al nostru Dumnezeu, prin fiecare. Omul este haina lui Dumnezeu, este doar o haină. Nu se poate acuza haina de nimic. Și el atâta face, ne conduce în direcția bine stabilită de mult. Nu poate fi schimbat nimic niciodată. Și nici divinul care joacă acele roluri, ca să-i ducă în înțelepciune în viitor. Întotdeauna sper o mai mare iubire. De ce am vrea să-i oprim, să-l oprim, nu știu. Chiar dacă acolo sunt drame, nu putem acuza omul, nu putem să criticăm pe Dumnezeu care joacă acele roluri, pentru că el trebuie să se ducă în acele experiențe, pentru că numai așa ei pot să se înțelepțească, altfel nu. Toată spiritualitatea lumii și religiile, în dominanta lor, sunt radicale. Cărți care cultivă ura, dezbinarea, divizarea, divide et impera. Întăresc intransigența, nimic nu e valabil acolo. Este polarizare. Polarizarea naște ură și ne desparte unul de altul și ne vedem separați și începem să luptăm între noi. Când unești contrariile, ești liber de împărțirea în bine și rău. Nu cred că este nevoie și nici nu există un ideal pe o parte. Idealul, săvârșirea, înseamnă unirea opuselor. Când ai unit opusele, nu mai vezi nimic greșit și ai ajuns în Dumnezeu deja. Ai nevoie doar de înțelegere, iar înțelegerea nu se poate obține decât după mii de jertfe de sine. Când ne vine să criticăm pe cineva, să unim opusele, să spunem că și inversul este valabil în locul acela. Și atunci ne detensionăm, pierdem ura și supărarea și nu mai vedem nimic rău, vinovat sau greșit. Pentru că nu se poate așa ceva. Noi îi spunem lui Dumnezeu care joacă acolo un destin pregătit de mult, niște lecții pregătite, îi spunem că este rău în ceea ce face el și asta nu se poate. El este obligat să joace acele roluri. El suportă acele suferințe. El, creatorul lumilor, nu are ce face. A luat acea personalitate în funcțiune și trebuie să o ducă la înțelepciune, la iubire, orice ar fi. Când ne întristăm, ne mâhnim, ne supărăm, avem idealuri fixe și idoli. În raport cu care privim lumea, ne raportăm la ei, îi ținem fix și acolo și atunci lumea ni se pare că este greșită și stricată. Și nu este adevărat. Este Dumnezeu care trebuie să fie greșit și stricat, pentru că numai așa poate să ducă omul acela în înțelepciune și în iubire. Fiecare joacă rolul. Este ca și când am fi într-o sală de spectacol, la teatru, Dumnezeu joacă rolul pe scenă, noi nu putem să intrăm în piesa lui și să spunem că nu suntem de acord cu el, nu suntem de acord cu ce spune sau ce face, nu se poate. Este rolul lui, este scenariul lui, el este regizorul. Când îl lăsăm în pace, atunci ne mântuim. Când unim opusele, nu mai vedem rău și vinovați niciunde și asta este cea mai mare fericire pe pământ. Oamenii au nevoie de căderi și noi la fel. Nu este nimic rău în căderi. În școala iubirii încercăm să învățăm, să înțelegem un lucru foarte simplu. Că tot ceea ce se întâmplă, tot ce mișcă, este făcut de el cu un scop anume, clar, definit, cu mult timp înainte și că nu putem să-l oprim și nu este nimic de făcut, decât totul de acceptat. Asta în extrem, când înțelegem că tot ce se manifestă este manifestarea lui. Dar dacă luăm un eu, atunci vom împărți, vom absolutiza tot felul de chestii, vom împărți în bine și rău, vom pune pe primul plan un bine, vom lupta pentru el, ne va veni din față inversul mereu și vom suferi și toate milioanele de situații de viață care vin din față au un singur sens, un singur rol, să ne tingă idolii, să ne distrugă idolii. Fără idol nu mai vedem niciun rău și niciun vinovat niciunde și asta este cea mai mare fericire pe pământ. Și doar asta se întâmplă. Când absolutizăm o parte, vom primi distrugerea ei, care este mântuire. Comportamentul negativ al lui Dumnezeu, el care vine sub formă de suferință, durere, pierdere, necaz, boală, este mântuire. Ne distruge idolii. Fără idoli nu există boală, necazul, suferință, pierdere, supărare, judecată.
Noi avem nevoie tot timpul să ni se distrugă idolii. Asta este greșeala noastră în viață. Ego-ul se întărește prin absolutizarea binelui, idealurilor, principiilor, virtuților și regulilor fixe, care cheamă inversul. Cheamă o viață de suferință, de necazuri, de pierdere, de boli. Dacă noi nu am pune nimica pe primul plan și am acceptat viața cu bine și cu rău așa cum este, nu mai este nevoie de suferință sau de boli. Asta este modalitatea prin care noi scăpăm de dureri în viață, de necazuri, de nefericire. Dacă nu absolutizăm fericirea omenească, nu este nevoie să vină nimic să o distrugă. Și numai asta se întâmplă. Asta este modalitatea prin care ne conduc stăpânii lumii. Creează continuu creează idoli, situații excelente, stări excelente, pe care noi le punem pe primul plan și întotdeauna vom chema inversul ca să ni le distrugă. Și atunci ei vor veni, se vor transforma în forțe ale cerului, vor veni ca să distrugă idolii noștri. Ne dau cât mai multă materie ca apoi să vină să o distrugă. Asta este tot mecanismul prin care ei se menținuți acolo sus. Dacă noi nu am mai pune materia pe primul plan, nu ar mai fi nevoie să vină necazul peste noi, și suferințe și pierderi și ei și-ar pierde puterea. Dar atâta timp, și asta ne verifică, atâta timp în care ne închinăm la salvatori, la înlocuitorul lui Dumnezeu sau la ceva mai bun decât altceva în viața de zi cu zi. Pentru că și ateul, spre exemplu, este de fapt un credincios. Se închină la diavol, la ceva mai bun decât altceva. La fel ca și credinciosul care se închină la un salvator. Se închină tot la diavol, la ceva mai bun decât altceva. Și în modul acesta noi dăm putere stăpânilor lumii, care vin și distrug tot ce am pus noi pe primul plan. Căderea devine necesară, pierderea are un rol important, durerile, suferințele și bolile, pentru că ne distrug tot ce am pus noi pe primul plan și am spus că acela este idealul nostru. Ne distruge idealurile și tot ceea ce am fixat și absolutizat. Și avem nevoie. Asta este mântuirea. Mântuire înseamnă distrugerea idolilor. Și atunci nu te mai poți supăra pe Dumnezeu, El vine întotdeauna sub formă negativă atâta timp cât absolutizăm un bine. Nu suntem noi cei care facem ceva, ci numai El prin noi. Mereu trebuie repetat asta până vom înțelege. Dar nu este nimic asigur și chiar dacă vei înțelege, vei atinge o stare de îngăduință maximă, dar nu știu cât va ține această stare pentru că El, viața, Dumnezeu, înseamnă balans. Bine, rău, bine, rău. Deci nu putem găsi niciodată ceva absolut bun pentru că va veni ceva care să distrugă automat absolutul. Dumnezeu nu ne dă voie să punem nimic mai sus decât El. Iar pe El îl cheamă bun, rău. Rău, bun. Și. El ne trimite în toate situațiile în care putem să pierdem cât mai eficient idolii noștri. Nu face altceva decât să ne distrugă idolii. Îi ia la țintă tot timpul. Oamenii din fața noastră greșesc cu idolii din noi. Dacă noi nu am avea fixisme și absolutisme, ei nu este nevoie să ne greșească cu nimic. Nu ei sunt de vină, ci noi că suntem absolutiști. Atâta timp cât vom avea idoli, vom crea situații care să îi distrugă. Nu oamenii sunt vinovați, ci noi că avem fixisme și absolutisme. Idealuri. Așa ar trebui să fie cel mai bine. Că așa este idealul. Și nu este adevărat. Nu există niciun ideal. Ideal este rău binele care se întâmplă mereu. Acesta este idealul. Nu există ceva mai bun decât altceva. Și vom repeta asta toată viața până vom înțelege și noi. În clipa în care nu vom mai repeta, vom cădea în absolutizări. Iarăși, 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 fără număr, fără capăt. Dumnezeu este frumos. Tot ce face El, face spre binele nostru și spre dezvoltarea noastră. Și răul este perfect, iar răul este cel mai mare bine care ne-l poate face pentru că ne distruge idolii și ne salvează sufletul și viața. Să ne bucurăm, să ne bucurăm de asta. Întotdeauna are lucrare măreață și frumoasă cu fiecare din noi. Totul este bine, orice s-ar întâmpla. Singura apărare a femeii față de bărbați este să nu stea la discuții cu ei, să plece din prima, să le întoarcă spatele și să plecem. Femeile care sunt într-o relație de iubire. La asta mă refer. Și să înțelegem cum sunt femeile, cum sunt bărbații, fiecare care este natura lui. Bărbații așa sunt, întotdeauna caută motive de apropiere. Și femeile să caute motive de respingere a lor continuu. Cu cât resping pe ceilalți bărbați, atât iubirea ei crește. Relația devine mai frumoasă și copiii au viitor. Pentru că primesc iubire. Iubirea ei nu se mai răspândește în mai multe părți, ci se duce spre
omul iubit și spre copiii ei. Este esențial. Omul nu poate să fie judecat că nu face nimic de capul lui. Dacă ne trimite prădătoare sau prădători, este ca să ne distrugă idolii. Fără idoli, oamenii aceștia nu ar veni spre noi. Dar dacă vin, înseamnă că asta vrem, așa ne purtăm, așa ne îmbrăcăm și normal să vină. Singurul lucru care trebuie să-l facem, să fim respingători de la început. Prin îmbrăcăminte, prin modul de aranjare a părului, cât mai respingător. Să nu stăm la discuții, să nu privim în ochi, să întoarcem spatele și să plecăm cât mai repede. Dacă suntem într-o relație de iubire și avem copii, trebuie fermitate și seriozitate, pentru că nu este de glumă. În Occident aceste lucruri sunt foarte bine explicate, se numește cheating, flirt. Socializarea este flirt. Dacă, spre exemplu, femeia sau bărbatul socializează prea mult, fiind într-o relație de iubire, celălalt din relație este văduvit de energie și atunci legătura se strică. Dacă femeia este să realizeze ceva, dacă bărbatul se duce cu atenția în alte părți, ea nu va putea să realizeze. Dacă ar fi să nască un copil, ea nu va putea să nască copilul, pentru că bărbatul a dus energia în altă parte sau ea a dus energia în altă parte. Atenția! Deci dacă vrem să avem o relație fericită, nu este nevoie să mai dăm energie în altă direcție, în afară, pentru că se pierde viață, sănătate, viitor pentru noi și copiii noștri. Și relația se strică în clipa respectivă. Dacă nu îi respingi, ei nu se opresc niciodată și vor relua din locul unde au rămas. Când comunicăm și râdem cu alții, relația noastră se strică. Și apoi ne mirăm că omul iubit se îndepărtează de noi sau se duce la altele sau la alții. Când zâmbim, îi provocăm, nu petrecem prea mult timp cu ei, îi provocăm și pierdem în relație. Și cel mai grav lucru, luăm energie de la copiii noștri din viitorul lor și le facem un destin nefericit. Uite de aici. Așa de ușor și așa de simplu. Flirtul, socializarea, duce la destrămarea relațiilor și a destinului copiilor noștri în viitor. Este un lucru serios, trebuie să fim atenți la el, ne face praf. Dacă nu oprim pierderea de energie în alte părți, ne putem trezi și cu boli de lungă durată, spre exemplu cancere. Trăiești atâta timp cât conservi energia pe care o ai. Dacă o răspândești și o pierzi, pierzi viața ta și a copiilor tăi. Acest program de irosire a energiei, de destrăbălare, de desfrânare, îl transmit și copiilor. Și copiii, mă gândeam că Iisus era cu desfrânații. Nu judeca pe nimeni, se purta la fel cu toți. Avea compasiune pentru toți, mai ales cu desfrânații. Și spunea, eu nu am venit pentru oamenii sănătoși, ci pentru cei bolnavi la cap, care sunt de fapt majoritatea. Nu este nevoie să facem diferențe. Este același Dumnezeu care se manifestă prin toți. Îi privești pe toți egal. Nu îi judeci. Pentru că și ei vor să se schimbe. Și Dumnezeu îi va schimba. Are planul pregătit pentru fiecare din noi. Și oameni care pot să pară că sunt ultimii oameni, pot să fie cei din tâi. Cu cât ești mai jos, cu atât ești mai apropiat de îndumnezeire. Cu cât ești mai căzut, cu atât ai șanse mai mari să-L afli pe Dumnezeu. Cel mai important lucru în viață este ca lucrurile să nu-ți meargă bine și să cazi. Mereu să pierzi, pierderea trebuie să fie mai mare întotdeauna decât câștigul. Mereu să-ți cedezi binele, să nu vrei să ai dreptate, să nu vrei să învingi, să nu vrei o fericire mai mare, să te mulțumești cu puțin, să mergi întotdeauna spre puțin și nu spre mult. Să te opui tot timpul mai mult binelui tău și adevărului tău, dreptății tale. Să dai dreptate la toată lumea, să te lași folosit, să dai întâietate celorlalți și să nu-ți cauți binele niciodată. Acesta este lucrul cel mai important. Când nu-ți cauți binele, atunci îl cauți pe Dumnezeu. Când te opui binelui tău, l-ai și găsit. L-ai și găsit pe Dumnezeu. Acea opoziție, împotrivire la binele propriu, este prezența lui Dumnezeu. Noi o viață întreagă ne căutăm mai mult binele și din cauza asta ne îndepărtăm de el periodic, continuu. Viața ar trebui să fie trăită invers, într-un efort continuu de împuținare, de restrângere, de retragere, de îndepărtare de fericire la aceste lumi, să ajungem să nu le vrem,
să le respingem. Cu cât le respingem mai puternic, cu atât mai mult te apropii de Dumnezeu. Aceasta este înălțare. Puterea de a spune nu la atracțiile și fericirile acestei lumi este înălțare, lumea de dincolo. Este liberare din închisoarea egotică cea de toate zilele. Desfrânarea este de fapt înălțare. Păcatul este eliberare. Idolatria este cale spre divin, prin suferință. Dacă nu se poate benevol să ne restrângem, să ne reținem, atunci este bună și calea desfrânării. Tot acolo ajungem, numai că este o cale cu durere mare și cu pericole. Dumnezeu, prin fiecare om, are un parcurs al lui și nu putem să-l oprim. Nu putem să ne supărăm pe el. Tot ceea ce face trebuie să facă, trebuie să ne deranjeze, trebuie să se împotrivească nouă. Dumnezeu are viața lui și noi trebuie să lăsăm în pace. Atât, asta este învățătura școlii iubirii. Este vorba despre a lăsa în pace pe Dumnezeu să-și ducă viața cum crede el de cuvinte, să facă ce vrea. În momentul în care noi intervenim și vrem să-l oprim și zicem că noi știm și punem reguli și idealuri de atins, noi greșim întotdeauna. El se va opune acestor reguli întotdeauna și le va distruge. S-au pus idealuri și reguli fixe ca să fie încălcate. Nu desfrânează omul. Nu omul este cel care este desfrânat, ci Dumnezeu are lecții de trecut prin acel om. Trebuie să șteargă programe din spate. Omul nu știe ce face. El este pus să facă orice lucru. Și de aceea el nu poate să fie acuzat de nimic. Poți să-l acuzi pe Dumnezeu, dar nu poți totuși. El joacă doar roluri prin oameni și trebuie să-i ducă neapărat prin acele situații dificile ca să poată să-i înțelepțească, pentru că altfel nu au cum să ajungă la înțelegere. Omul trebuie să sufere, să piardă tot ce prețuiește el mai mult ca să se poată ridica. El are nevoie de suferință ca de aer și de pierderi cât mai mari. Noi nu avem nevoie ca lucrurile să meargă bine, să fim fericiți în viață, nu avem nevoie să fim cât mai nefericiți în viață. Nefericirea te înalță și este mântuire. Fericirea este întărirea egoului și este suferința, aduce o suferință mai mare întotdeauna. Fericirea în materie este durere. Deci Dumnezeu joacă roluri și ia măști, se manifestă prin oricine și oricum. El este și trădător și mincinos și bețiv și păcătos și necredincios. Nu poate fi acuzat niciodată omul, pentru că prin el se manifestă același al nostru Dumnezeu. Omul este haina lui Dumnezeu și nu poate fi acuzată haina de absolut nimic. Este o prostie. Divinul conduce în direcția bine stabilită și pregătită pentru el de mult timp. Și nici Dumnezeu nu poate fi acuzat că joacă acele roluri, când de fapt țelul lui este să ducă pe om la liman, să-l înțelepțească și să-l învețe iubirea orice-a fi. Și a opri omul și pe Dumnezeu să atingă iubirea orice-a fi este un pericol. Dumnezeu ni se va împotrivi și ne va opri cu forță. Singurul lucru care putem să-l facem este să lăsăm în pace. Când oamenii reacționează, ei arată că au nevoie de acele suferințe și le trebuie, ca să-i ducă Dumnezeu în înțelepciune și iubire fără capăt, întotdeauna spre mai mare iubire. Chiar dacă acolo sunt drame și traume, noi nu putem acuza omul și nici pe Dumnezeu. Toate acuzațiile noastre sunt neadevărate și vin dintr-o gândire unilaterală poziționată. Noi acuzăm doar ca să ne întărim ego-ul și să primim o suferință mai mare. Suferința este pentru ego cea mai mare fericire posibilă pe pământ. Gândirea unilaterală pozitivistă este radicalism și cultivă ura. Înțelepciunea, spiritualitatea și religiile lumii sunt polarizate. Rolul lor este doar de a întări puterea stăpânilor asupra noastră și a ne lua nouă puterea divină. În momentul în care punem ceva mai sus decât altceva, noi am și pierdut puterea divină. Puterea divină înseamnă plus și minus la un loc. În momentul în care noi vom vedea opusele egale, ne-am recăpătat puterea divină. În gândirea absolutistă, dogmatică și polarizată, nimic, dar nimic nu este valabil acolo. Totul este o minciună, nimic nu este adevărat. Adevărata desăvârșire este unirea contrarilor. Când îl vezi pe Dumnezeu și în negativ și nu îl respingi, atunci devii una cu el. Aceasta este desăvârșirea, plus și minus la un loc. Bun, rău, Dumnezeu este bun, rău. Nu este numai bun, cum este prezentat în religii. El este bun, rău. În momentul în care absolutizăm un bine, el va veni sub formă de rău tot timpul, o viață întreagă. Interesant este cum se ascunde el. Se ascunde sub formă de negativ.
Când noi ne ducem prea mult spre mai mult bine, el vine mai mult sub formă de mai rău și nu se oprește niciodată. Singura soluție ca să oprim această suferință este să nu punem nimic mai sus decât altceva, să acceptăm și negativul. Dacă acceptați binele pe care vi-l dau eu, de ce nu acceptați și răul pe care tot eu vi-l dau? Voi toți sunteți sfinți, voi toți sunteți fiii mei. Nu există ceva mai sfânt decât altceva. Sfântul este egal cu păcătosul. Păcatul este egal cu virtutea, pentru că prin fiecare se exprimă același al nostru Dumnezeu. Noi ne uităm la haină, dar nu ne uităm la cine o poartă. Nici nu ne trece prin cap, nici nu ne facem probleme. Nici nu înțelegem, nici nu ne pasă. Suntem total, total aerieni și rău voitori, rău intenționați. În momentul în care cineva ripostează și reacționează în clipa respectivă, el s-a diabolizat instantaneu, pe loc, și a devenit o ființă întunecată, la ripostă. Dumnezeu nu știe altceva să facă decât să-i enerveze pe oameni, să li se împotrivească tot timpul, să facă pe dos, să le distrugă idolii și stabilitatea, siguranța vieții. Le destramă comoditățile și le distruge plăcerile. Tot timpul, tot timpul îi bate. Este un Dumnezeu drastic și foarte, foarte exigent. Necazurile, durerile, suferințele, boile și pierderile care vin din față înseamnă Dumnezeu care ne bate. E bătaia Lui. Ne bate până la moarte. Și nu poate să nu fie așa, pentru că noi ne îndepărtăm de El și îl atacăm pe El. În momentul în care suntem nemulțumiți, vrem să schimbăm exteriorul sau pe oameni, noi îl atacăm pe Dumnezeu și spunem că nu este bine ceea ce face, că au rânduit greșit lumea, că nu a făcut-o cum trebuie, că nu e în stare de nimic, că este greșit și că este stricat. Asta facem noi. Fiecare dată când acuzăm omul, acuzăm pe creatorul lumilor și asta nu se poate. Și trebuie să înțelegem că ni se va opune întotdeauna. Neplăcerile, necazurile, suferințele, durerile, pierderile care vin în viața noastră sunt împotrivirea lui Dumnezeu și arată că acea cale pe care mergem noi nu este adevărată. Când a apărut suferința, trebuie să renunți la calea pe care mergi, nu este adevărat. Ceea ce spui tu nu este adevărat, este o minciună. Egoul, pentru că vine din interesul personal, din identificarea cu corpul, întotdeauna, dar întotdeauna nu are dreptate. Niciodată nu spune adevărul, întotdeauna minte. Omul care are de toate este un om pe care nu te poți baza, este un trădător, un mincinos, te poate lovi pe la spate oricând, nu este interesat decât de el însuși și te va lovi de fiecare dată când nu faci ceea ce vrea el. Nu te poți baza pe el și nu poți avea încredere în el. Și acest om ți s-a dat special pentru că noi avem idoli. Idealuri fixate, absolutizate și reguli fixe. Rolul lui este să ne distrugă idolii. Niciodată, dar niciodată nu se va întâmpla ceea ce vor idolii noștri. Să înțelegem lucrurile acestea clar. Întotdeauna viața oamenii, Dumnezeu, Îngerul Păzitor, sufletul nostru și ego-ul din noi se va împotrivi. Ego-ul se împotrivește pentru că în modul acesta el își întărește suferința. Pentru el suferința este cea mai mare fericire. Când îl vedem pe Dumnezeu greșit din față și îl acuzăm și îl criticăm și îl judecăm, nu e adevărat ce spunem. El, într-adevăr, se opune întotdeauna idealurilor noastre, dar problema nu este că el se opune, ci că noi avem idealul și de aceea el trebuie neapărat să ni se opună, pentru că nu are ce face. Idealurile îi opresc cursul, lecțiile. Atunci el trebuie să ne oprească. El este obligat să joace acele roluri, pentru că el trebuie să scadă programele autodistructive ale acelui om, pentru că el, creatorul lumilor, a luat în posesie acea personalitate și o trăiește și se supune ei și o slujește și o suportă. Suportă toate nefericirile acestei personalități și trebuie să meargă pe direcția respectivă ca să aducă acel om în înțelegere, în înțelepciune și în iubirea fără pretenții și fără motive. Când noi înțelegem că în fiecare moment al vieții este numai el și unim contrariile și nu mai vorbim într-un limbaj unilateral, de forma numai așa este și numai așa trebuie să fie, și când luăm întotdeauna la fiecare propoziție și inversul, că și inversul există, atunci armele noastre cad, judecata cade, nu mai putem să ne supărăm pe nimeni, atunci ne cuprinde iubirea, înțelegerea și acceptarea care este de fapt prezența lui Dumnezeu. Unirea opuselor îl aduce pe Dumnezeu prezent. Două lucruri trebuie să facă oamenii
primul să se înfrângă pe sine în toate situațiile de viață, să-și cedeze binele și dreptatea și să se împotrivească continuu mai mult binelui său, comodităților și plăcerilor și ușorului. Și al doilea lucru este, fiind jos de tot, va fi inspirat și va avea putere să unească contrarii, altfel contrariile nu pot fi unite. Dacă omul nu este înfrânt, dacă nu se opune mai mult binelui său, opusele nu le poate vedea una, nu pot fi unite. Pentru că are văl pe față. Idolii îi pun văl pe față. Idolatria, închinarea la idol, este cel mai periculos lucru pe lume. Virtuțile, idealurile, principiile, regulile și binele propriu absolutizat reprezintă închinarea la diavol, la satana și este un cult satanic al morții. Noi când alegem mai mult bine pentru noi, alegem și vrem cu tot din adinsul să murim mai repede. Când îți iei o casă mai mare, o mașină mai frumoasă și lupți pentru mai mulți bani, pentru distracții și plăceri, petreceri, omul trebuie să înțeleagă că pierde viață, pierde pe distracții și plăceri, pe ușor și plăcut, pe comod, pe stabilitate și siguranța vieții. Cel mai periculoase lucruri în lume sunt exact cele pe care toată lumea le dorește. Se pierde viață pe materie. De ce? Pentru că materia este secundară și ea doar ia energie de la suflet și nu dă nimic în schimb. Singura soluție este să încetinim, să micșorăm pierderea de energie pe exterior și să sacrificăm acest bine. Materia, sacrificiul materiei, sacrificarea materiei este înălțare, întărește sufletul. Ne avem nevoie ca această materie să fie tot timpul înfrântă. Plăcerile, ușorul, comoditățile, stabilitatea, siguranța vieții trebuie respinse. Forța cu care noi le respingem este forță de înălțare, putere de înaintare, de ascensiune în lumea de dincolo. Este încărcare cu energie subtilă, este sănătate și viitor, fericire pentru noi și copiii noștri. Noi nu suntem interesați să aducem, să adăugăm cât mai mult bine la noi, ci invers, să nu adăugăm. Este soluția divină. Prin înfrângerea binului propriu și prin cădere, noi ne înălțăm și ne mântuim. Și chiar prin desfrânare, prin plăceri, noi vom primi necazuri și mai mari, pierderi și mai puternice, care ne vor dobori la pământ și ne vor duce în puțin, acolo unde Dumnezeu este. Deci căderea este înălțare, desfrânarea este și ea o cale spre divin, însă este cu suferință și cu pericol mare, pentru că dacă nu mai ai energie subtilă și egoul presează sufletul dincolo de linia roșie subțire, noi putem să intrăm în extincție, în moarte bruscă, fără avertismente. Mai bine, soluția cea mai bună este să ne înfrângem singuri, ca să nu fim îngenuncați de Dumnezeu cu forța. În momentul în care stai tot timpul în starea aceasta de abandonare de sine, de predare de sine și devine natura ta, felul tău de a fi, atunci poți și vezi și poți să unești opusele și contrariile și când vezi că plus este egal cu minus, binele este egal cu răul, răul este egal cu binele, nu te mai poți supăra pe nimic, acela este ultimul nivel, este banal, este simplu, este viața așa cum este, nu era nimic de atins, nu era nimic de obținut, nu era niciun curs de făcut de spiritualitate, nu era nevoie să te închini la niciun salvator, era nevoie doar de acceptat viața așa cum este, cu plus și cu minus. Este un lucru banal, este un lucru simplu, numai că noi tot timpul am fost îndepărtați de această înțelegere. În cauza asta ni se pare greu acum să-L putem să vedem pe Dumnezeu în viața așa cum este. Și vom ajunge la o stare de dezidentificare de eu, în momentul în care unești contrariile, în care ne dăm seama că noi nu mai existăm niciunde și că El este Cel care acționează prin noi și din fața asupra Lui însuși. Mereu lucrurile acestea trebuie repetate ca să ni se pară evidente. Dacă nu le repetăm tot timpul, vom cădea în polarizare și o luăm de la capăt cu lupta. Trebuie să avem încredere că tot ceea ce face El este perfect în fiecare clipă, El nu greșește niciodată și pe de altă parte este viața Lui, este lumea Lui, este corpul Lui și noi nu ne putem îngrijora de nimic și nu ne putem îndoi de nimic pentru că tot ce face El este perfect. El ne trimite toate situațiile în funcție de nivelul nostru de idolatrie, de cât de puternice sunt fixismele și absolutismele noastre. Trebuie să ne uităm la noi, ce se întâmplă cu noi și vom înțelege. Ceilalți din fața noastră greșesc cu idolii din noi. Ceea ce vedem în fața noastră că este o greșeală vine din faptul că ceea ce ne-a venit din față a negat și s-a opus idolilor din noi. Fără acei idoli, oamenii aceia nu ne pot greși. Și nu există greșeală. Nu există rău în lume. Există doar noi care idealizăm
principii, virtuți, idealuri, reguli, o nebunie. Când înțelegem că totul pornește din noi și lăsăm armele jos și nu mai putem să atacăm exteriorul, că nu mai avem ce nemulțumiri să avem, deci fără idol nu te mai atacă nimeni din față și nu mai ai cu cine să lupți. Fără idol înseamnă unirea contrariilor, deci în momentul în care ești înfrânt cu inima și ai unit opusele, atunci nu mai ai idol, pentru că înfrângerea de sine prima dată îi șterge pe ansamblu, apoi vine unirea opuselor, negativul este una cu pozitivul, nu mai vezi nimic rău niciunde și fără idol nimic nu te mai atacă din față și aia se numește sănătate, fericire pentru tine și copiii tăi. Și nu mai ai pe cine să critici, pe cine să te superi și te liniștești. Un timp. Deci repetăm, cel mai periculos lucru în relația dintre bărbați și femeie, când ei au o relație de iubire, este să nu petreacă prea mult timp în afară, pentru că se va cădea oricât de cuminți sunt ei. Problema este că atunci când distribuie atenția și energia în exterior, relația lor de iubire suferă. Ei ajung să fie iritați, nemulțumiți și îl văd pe omul pe care îl iubesc greșit și nu îi mai plac de ei, nu îi mai place de el și intră în conflict cu el sau ea. Situațiile de viață prin care trecem depind în mod absolut de noi, de idolii din noi. Dacă noi nu avem idoli, nu putem fi duși în situații dificile de viață. Dacă suntem polarizați și intransigenți și dramatici și radicali, acest radicalism va fi distrus din față, pentru că Dumnezeu ne pune un văl și nu ne dă voie să ne apărăm. În clipa respectivă suntem în pericol. Deci cel mai mare pericol pe lume este idolatria. Idolatrii au văl pe față, dogmatici sunt de fapt, dogmatici religios sau New Age, sunt același lucru, au văl pe față și ei nu vor putea să vadă ceea ce li se întâmplă. Și nu se pot apăra, Dumnezeu nu le dă voie și vor cădea. Singura apărare este să nu ai idol. Când nu ai idol, atunci ai putere să respingi din prima încercările din față de a se apropia de noi. Dacă nu respingem din prima, se va înainta și noi nu vom putea să vedem. Deci singura soluție este să nu stăm cu femei sau cu bărbați străini când suntem într-o relație de iubire și avem copii. Noi suntem într-adevăr conduși de divin, dar funcție de absolutismele noastre. Dacă nu avem absolutisme și fixisme, o gândire unică, absolut pozitivă, unilaterală, particulară, Dumnezeu nu poate să vină sub formă negativă asupra noastră. Prin alții care să ne provoace să ne ducă în tentații și în atracție, în ispite. Când ții capul în jos, ești în divin și ești apărat. Când privești în ochii celuilalt, răspunzi la zâmbetul lui, petrești timp cu el sau dai mâna cu el, ai pierdut legătura cu divinul și ești în pericol. Cu cât respingi mai puternic celelalte femei străine, ceilalți bărbați străini, cu atât iubirea ta crește, cu atât ești mai sănătos în viață, mai fericit tu și copiii tăi, pentru că nu mai irosești energia în afară. Când nu o pierzi în afară, se întărește iubirea ta, familia ta, copiii tăi. Și este foarte simplu. Când te uiți la ceea ce se întâmplă, dacă în familie apar necazuri, copiii nu mai învață, nu evoluează, nu au o viață fericită, înseamnă că unul dintre cei doi, sau dacă nu cei doi împreună, duc energia în altă parte, la oameni străini, și hrănesc pe aceea, luând energia din iubirea lor și de la copii, din iubirea față de omul iubit, față de femeia sau bărbatul iubită. Atunci copiii lor vor suferi, dar și ei în viața lor particulară. Fermitatea, forța de respingere, seriozitatea, capul în jos, înseamnă Dumnezeu prezent. Când e Dumnezeu prezent, niciun rău nu se poate întâmpla și nu poți să cazi. Și asta este cea mai mare apărare pentru relație, pentru iubire, pentru copii și pentru noi înșine, în viitor. Noi ne facem viitorul după comportamentul și atitudinea pe care o avem acum. Dacă nu îi respingem pe ceilalți, încercările de apropiere ale celorlalți sau ale celorlalte femei asupra noastră, dacă nu îi respingem sau nu le respingem de la început, se va cădea acolo și mult timp ne va prinde o stare de iritare, de nemulțumire, de nervozitate, de enervare, care se va exprima
prin reactivitate față de omul iubit, prin respingere sau a lui față de noi, dacă noi ducem energia și atenția în altă parte. Deci comunicarea în exterior, când ești într-o relație de iubire familială, ai copii, râsul cu străine sau străini duce la destrămarea relației. Să se înțeleagă clar acest lucru. Din clipa în care accepți să dai mâna cu o femeie străină sau cu un bărbat străin, râzi cu ei sau cu ele, petreci timp cu ei sau cu ele, din clipa respectivă, relația a început să se termine. Nu mai este alimentată de energia atenției și ajunge să ni se pară ceva neplăcut. De fapt, ce s-a întâmplat? Energia s-a dus în altă parte. Și de aceea ne vin gânduri că lucrurile nu sunt în ordine, că nu este bine ceea ce se întâmplă, că nu e drept, că nu e cinstit. Deci când energia se duce în altă parte, ne bântuie diavolii. Și atunci străinii, străinele se apropie mai mult de noi și ne provoacă la discuții. Când îi respingem, noi apărăm iubirea. Apărăm viitorul nostru, sănătatea noastră și a copiilor noștri. Este un lucru esențial. Prin relațiile cu exteriorul se pierde energie cu o viteză extraordinar de mare. Pentru că în fundal este de fapt o dorință de sex. Discuțiile cu alte femei sau cu alți bărbați înseamnă dorință de sex. Râsul cu ei, petrecerea timpului cu ei sau cu ele, înseamnă dorință de sex. Și ei știu asta. Petrecerea timpului cu străini sau străine este, de fapt, un semnal că suntem disponibili, suntem deschiși la alte relații. Deci este lucrul cel mai periculos care se poate întâmpla. Oricât de cuminți suntem, timp petrecut cu alții va duce cu siguranță la cădere. Să ne ferim de noi. Și asta nu se poate face decât printr-o înfrângere continuă de sine, prin unirea contrariilor, prin scăderea idolilor. Asta este cea mai mare apărare, prezența lui Dumnezeu. Când El este cu noi și noi nu mai apărăm un bine, bine, disponibilitatea de mai mult bine, comoditatea, ne face să încercăm să ne ducem în afară, să ne amplificăm fericirile. Și asta destramă relația. O relație nu poate să funcționeze decât dacă toată energia este dată în interiorul relației de iubire și nu este răspândită în afară, în exterior. Bărbatul sau femeia nu au voie să fie zâmbitor cu ceilalți când sunt într-o relație de iubire. Pentru că atunci când sunt zâmbitor, înseamnă că sunt disponibil. Și acesta este semnul pe care ei îl dau. Și când ceilalți zâmbesc, înseamnă că au înțeles semnalul și ei vor înainta. Și starea aceea de bine pe care o simt cu alți străini, înseamnă o stare de rău al iubitului sau iubitei noastre sau a copiilor noștri. Deci noi când pierdem energia în afară și o dăm în afară, pe zâmbete, timp petrecut cu alții, apropiere prea mare de străini sau străine, înseamnă suferință în relația noastră de iubire sau pentru copiii noștri în viitor un destin nefericit. Boli, suferințe de toate felurile, necazuri, drame personale, traume. Când, spre exemplu, bărbatul acordă prea multă atenție altor femei și femeia lui rămâne gravidă, ea nu va putea să nască, pentru că bărbatul duce energia în altă parte. Sau poate și ea duce energia în altă parte. De aici apar toate necazurile în familie, de la energia răspândită în alte părți. Mai sunt și alte cauze, adică preocuparea intensă pentru binele propriu, alegerea plăcerilor, ușorului, comodităților, stabilității, siguranții vieții, dulcele, savoarea, dar toate acestea nu duc la o pierdere așa de mare de energie subtilă, ca aceea care se întâmplă la confluența în momentul relaționării cu exteriorul, cu străini sau cu străine. De fapt, noi trebuie să ne apărăm de noi înșine. Când te uiți la o relație și bărbatul sau femeia se distrează, se duc la petreceri și râd și petrec cu femei străine sau cu bărbați străini, acolo s-a terminat legătura lor. Apare imediat neîncrederea, se pierde energie. Și această pierdere de energie, noi îi zicem gelozie, dar de fapt energia s-a dus în altă parte și normal că celălalt se simte văduvit de energie, de atenție, nu-i se mai acordă atenție și este atacat ușor. Când cel care sau cea care duce energia în afară are iritare, nemulțumire, te atacă, te critică, ai toată siguranța că de fapt a petrecut mult timp cu altele sau cu alții.
Și știi de la început asta. Deci după comportamentul celuilalt știi ce s-a întâmplat. Omul serios sau cu minte nu discută cu alte femei, nu se provoacă și nu le provoacă și invers, femeile cu minți nu discută cu alți bărbați și nu îi provoacă, nu le zâmbește. E foarte important să nu le zâmbească bărbaților sau femeilor. Nu dau mâna cu ele. Când dai mâna, este un lucru de intimitate foarte mare și un transfer energetic și o întrepătrundere a programelor. În clipa respectivă, pe exemplu, femeia nu are voie să dea mâna cu alți bărbați pentru că primește programe foarte joase de la bărbați, care îi penetrează câmpurile și îi cresc dorința sexuală. Deci zâmbetul față de alți bărbați, petrecerea timpului cu alții, discuțiile cu alții, îi cresc femeii dorința sexuală și are loc un act sexual fără atingere cu mai mulți bărbați. Deja s-a întâmplat râsetul acela și timpul petrecut cu ei înseamnă că actul sexual fără atingere s-a și realizat și ea a și dat energia în afară. Și atunci copiii ei, partenerul ei, iubitul ei pierde iubire și se simte neîncrezător, iritat și nu știe de ce. Întotdeauna se creează legături de genul acesta în măsura în care bărbatul și femeia se închină la idealuri fixe și absolutizează reguli. Rolul acestor legături în exterior nefaste este să-i ducă în suferințe, în dezamăgire, în jignire, în umilință. Bărbatul care întinde mâna și privește în ochii unei femei și îi zâmbește, o desconsideră și vrea apropiere fizică. În momentul în care ea îi răspunde dându-i mâna, arată că este disponibilă și în clipa respectivă a și pornit un act sexual fără atingere, prin simpla mână dată sau răspuns la un zâmbet sau o îmbrățișare sau privirea în ochii unui străin sau unei străine. Acolo deja are loc un act sexual fără atingere, care duce la destrămarea relației și nefericire pentru copiii lor în viitor. Nu este de acolo, nu este simplu și lucrurile acestea sunt reale. Sunt cunoscute de mii de ani, au fost scrise, dar nu se ia seama la ele. Deci, ca o relație să fie frumoasă și de durată, trebuie să blocăm pierderea energiei în afară, să ne păzim de noi, pentru că comunicarea în afară înseamnă sex cu străini sau cu străine și duce la neiubire, la suferințe, la dezamăgiri, la certuri și reprezintă principala cauză a despărțirilor și a distrugerii familiei. Din cauza asta este lucrul cel mai important care este susținut de către stăpânii la lume. Deci ne referim la comportamentul pe care ar fi necesar să aibă bărbatul sau femeia care sunt într-o relație de iubire și au copii eventual. Să fie respingător cu străine sau cu străini. Din prima, de la început, dacă ei dau mâna, răspund la zâmbet și la priviri, accept îmbrățișarea unui străin, acolo se întrepătrund câmpurile, programele, bărbatul îi transferă programe joase, de energie joasă, care înseamnă sex, dorință de sex. Din cauza asta, bărbatul care face aceste lucruri își ridică hormonii, face același lucru la femeie. Dacă femeia acceptă mâna întinsă a unui bărbat, are loc un act sexual fără atingere. Și lucrurile astea sunt știute. Din cauza aceasta sunt încurajate de stăpânii lumii pentru că fac parte din programele de distrugere în masă. Ar trebui să le înțelegem. Dar pentru că ne place și aproape nu ne interesează să apărăm relația sau iubirea, ci mai mult ne interesează flirtul și socializarea, multiplicarea relațiilor în exterior, atunci noi nu le vedem greșite și din cauza asta cădem. Din cauza aceasta, bărbații și femeile sunt singuri. 80% dintre ei sunt singuri. Familiile sunt destrămate. 80% nu mai fac copii. 80% au o viață nefericită. Nu au relații de iubire. Au ajuns ca flirtul să le fie suficient. Relația care înseamnă un sex vertical fără atingere, prin a da mâna, zâmbet, îmbrățișare, priviri în ochi, a ajuns să fie destul. Și au ajuns să fie indiferenți sau să
respingă o relație de lungă durată pentru că acea relație, căsătorie, înseamnă responsabilități, înseamnă griji, înseamnă greutăți de dus împreună și este mult mai simplu pentru ei să aibă asemenea relații cu străini sau cu străine, fie și chiar dacă nu sunt duse până la capăt, este suficient, dar a ajuns iubirea doar o distracție. De fapt, lucrul acesta înseamnă o negare a lui Dumnezeu, o împotrivire la datul vieții, care vine de la divin, la rolul nostru pe pământ, de a perpetua specia, la lucrul cel mai frumos care este pentru bărbați și femeie de a da naștere la copii și la iubire. Prin flirt și socializare s-a distrus total iubirea. Oamenii nu se mai iubesc, nu mai știu ce este iubirea, pun pe primul plan interesele personale și în aceste condiții flirtul, socializarea este destulă pentru ei. Și așa omenirea întreagă rămâne singură și în curând se va întâmpla ce s-a întâmplat în experimentul Univers 25. Suntem exact în poziția de extinție, mai avem două nivele de cădere. Suntem în poziția care se numește frumoșii și frumoasele, când le era suficient să aibă grijă numai de ei, șoriceii, și doar să flirteze, să socializeze. Și atât, nu mai erau interesați să facă cupluri, nu mai își exprimau dragostea și nu mai vreau să aibă pui. Mai sunt doar două nivele până la extinție totală în masă. Și oamenii râd, sunt sigur că râd și se supără când noi spunem că lucrul cel mai periculos în lume este flirtul. Este petrecerea împreună cu străini sau străine în momentul în care noi suntem într-o relație de iubire cu cineva. Și avem copii. Destramă relația de iubire. Să fim siguri că o destramă și nu avem control pe noi. Pentru că nu mai avem iubire. Pierderea energiei pe exterior duce la pierderea iubirii în relație și a iubirii față de copii și a copiilor față de noi. Duce la toate suferințele care există, toate dramele personale de orice fel din relații. Duce la divorțuri, la consum de droguri, la pierderea sensului vieții, la necazuri, suferințe, drame personale, traume, la sinucidere, la moarte. Atât de important este, enorm de important, să nu petrecem timp cu străini sau cu străine. Să nu ne distrăm, să nu ne ducem la petreceri, să respingem mâna întinsă de la străini sau străine, să nu ne uităm în ochii lor, să le dăm semn de la început că nu ne interesează. În clipa în care dăm acest semn de la început, ne vor respecta. Dar dacă întindem mâna, acceptăm privirea și zâmbetul lor, nu ne mai respectă. Bărbații nu mai respectă femeile. În clipa respectivă, femeia și-a pierdut respectul. Și ei privesc femeia într-o formă care o dezonorează, o desconsideră. Privirea lor este jignitoare. Deci în clipa în care femeia dă mâna cu un bărbat străin, bărbatul respectiv începe să o desconsidere. Își pierde total respectul față de ea. Cauza aceasta, în lume nu prea există respect între bărbați și femeie, există decât relații consensuale de distracție, nu mai este nicio seriozitate, nicio dorință de a construi o familie, de a avea copii, de a face ceva în viață, de a avea un sens în viață. Din cauza asta noi ne-am pierdut sensul vieții. Și totul, dar totul, toată viața noastră modernă, dezastrele din ea și războaiele și molimile, toată suferința noastră pornește de la relaționarea cu străinii și străinele, de la pierderea energiei vitale pe exterior. Și este dramatic. Totul, dar totul, fericirea noastră, sănătatea noastră și a copilului noștri depinde de comportamentul pe care îl avem la confluența, la întâlnirea cu străini și străine. Acolo se întâmplă dezastru. Acolo începe, dacă acordăm atenție, dacă acceptăm o simplă întindere de mână sau îmbrățișare sau un zâmbet al celorlalte sau celorlalți, începe destrămarea relației noastre de iubire. Și a vieții copilului noștri în viitor se face praf. Lucrurile acestea sunt ținute secret, dar nu se spun niciodată. Deci prin glume, timp petrecut și râset cu alte femei sau cu alți bărbați, relația se va destrăma cu siguranță, iar copiilor li se strică viitorul. Pentru că energia se duce în altă parte, la străine și la străini.
Iar cei care se revoltă și se supără sunt exact cei care fac lucrul acesta și lucrul acesta li s-a întâmplat și asta este o realitate în viața lor. Pentru ei, pentru relația lor, pentru iubirea lor, pentru copiilor. Este o realitate. Dacă se supără, când noi spunem aceste lucruri, înseamnă că lucrul acesta s-a întâmplat. Dacă vrei să vezi dacă aceste lucruri s-au întâmplat, vezi dacă se supără. Dacă reacționează, înseamnă că așa este. Dacă le tratează cu superficialitate, dacă își bat joc de aceste lucruri, înseamnă că așa s-a întâmplat. Omenirea se destramă. Este în apogeul ei. Războiul divin de distrugere a egoului este în faza finală. Omenirea nu va putea să reziste la idolatrie. Idolii se distrug de obicei, individual, așa cum am spus, prin înfrângere de sine și unirea contrarilor, și pe ansamblu distrug prin boli, prin războaie, prin suferințe, prin sărăcie, prin foamete. Lucrurile acestea sunt deja programate, așteaptă la rând și nu poate să scape nimeni de ele. Cu cât noi suntem mai desprinși, cu cât blocăm pierderea energiei vitale în afară, cu cât avem mai multă înfrângere de sine și înfrânare, cu atât Dumnezeu va fi cu noi mai mult și ne va ocroti. Asta este singura apărare în situație limită de luptă sau război. Iubirea ce înseamnă? Sacrificiul de sine, sacrificiul binului propriu. Înseamnă respingerea apropierii de exterior, de alte femei și de alți bărbați. Respingerea aceasta întărește iubirea, întărește familia, întărește destinul copiilor în viitor și sănătatea noastră și a lor și fericirea noastră și a lor. Este esențial. Forța cu care noi îi respingem pe ceilalți de la început, începând cu o simplă dare de mână, să o respingem, în clipa respectivă iubirea se întărește instantaneu și Dumnezeu este cu noi. Înseamnă că îl alegem pe Dumnezeu și respingem tentația din afară. Înseamnă că nu mai punem materia pe primul plan. Înseamnă că punem iubirea mai pe sus de toate. Când respingi mâna întinsă a unei femei străine sau unui bărbat străin, respingi pe diavol. Și este lucrul esențial și este foarte important. Te uiți ce face omul drag. Și dacă el dă mâna cu o străină sau cu un străin, relația voastră, iubirea voastră va scădea. Cu siguranță, pentru că nu a avut putere să-l respingă pe diavol. Nu a avut putere să pună iubirea mai sus. Respingerea diavolului, adică a mâinii întinse sau a zâmbetului altuia sau alteia, respingerea aceasta înseamnă iubirea mai sus, Dumnezeu mai sus. De la un simplu gest se poate pierde viața, se poate întări relația sau se poate pierde relația. Și sănătatea și fericirea și viitorul. Depinde unde duce energia. Iubirea este sacrificarea binelui propriu. Sacrificarea idolilor noștri, să nu ne intereseze imaginea pe care și-o fac ceilalți despre noi, să nu ne intereseze respectarea obiceiurilor și tradițiilor și a regulilor umane și sociale, să nu ne intereseze. Opoziție la regulile umane este iubire. Te potrivești acestor reguli sociale, tu pui iubirea mai sus, îl pui pe Dumnezeu mai sus și aperi dragostea, ai grijă de iubire. Și numai atunci, când Iisus a cerut să îi se ia paharul amar, și oamenii l-au scuipat, l-au pălmuit și și-au bătut joc de el, el a știut că toate acestea sunt de la Dumnezeu, fiindcă a zis, facă-se voia ta, Doamne. In manus tuas, Domine, comendum spiritul meu. În mâinile tale, Doamne, îmi încredințez sufletul. Nu voia mea să se facă, ci voia ta. Voia noastră este voia diavolului. Deci când suntem umiliți și jigniți, Dumnezeu ne umilește, ne bate și ne batjocurește. Prin oameni, pentru că avem idoli. Toate tainele sunt spuse în cărți, dar nu avem ochi să le vedem, minte să le înțelegem și urechi să le auzim, pentru că nu avem suficientă înfrângere de sine. Noi suntem pălmuiți, scuipați, jigniți, umiliți de Dumnezeu. Și Iisus a zis, facă-se voia ta, deci știa că totul este de la Dumnezeu, pentru că în toate se face numai voia Lui. Facă-se voia ta, Doamne. Doamne, Dumnezeul nostru, facă-se voia ta, Doamne. Și răul și moartea și răstignirea și crucificarea. Dar noi nu am văzut asta, că toate vin de la El. Nu am înțeles asta. Dacă totul este de la El, avem noi pe cine să ne supărăm? Sau de ce căutăm mai bine ceva mai sus, când tot ceea ce ne dă El este perfect? Căutăm ceva mai sus decât ceea ce este deja perfect? Nu e o nebunie. Nu suntem aiurea.
Tot ce vine de la El, indiferent cum este, este perfect. De ce căutăm noi ceva mai bine? De ce ne rugăm noi pentru ceva mai bine? De ce facem noi exerciții de respirație și de meditație pentru ceva mai bine? De ce? De ce? De ce? Pentru că El deja ne dă tot ce este mai bine, perfect. Cum să existe ceva mai bun decât ceea ce ne dă El și este perfect? Nu-i aiurea. A zis, voia ta, Doamne, Dumnezeul meu. Pentru cel care este polarizat pe o parte și are o gândire unilaterală, absolutistă, fixistă, există iad și diavol. Dar pentru cel care îl vede pe Dumnezeu peste tot, a dispărut iadul și diavolul. Iisus a știut că acel pahar amar este de la Domnul Dumnezeul nostru. Toate adevărurile sunt deja scrise acolo, dar noi nu le vedem pentru că nu stăruim să înțelegem. Nu ne acordăm timp să le înțelegem. Când înțelegem că El, de la El, toate sunt, acela este un moment al răstignirii egoului nostru, a acceptării absolute, că toate câte ni se întâmplă de la El vin și sunt drepte și divine așa cum sunt, sunt perfecte. Și nu este nimic de respins, totul este de acceptat. Problema vine că noi întotdeauna căutăm o stare mai bună decât ceea ce deja ni se întâmplă. Pentru că nu ne convine ceea ce ni se întâmplă, pentru că ne distruge idolii. Din cauza asta noi le respingem pe Dumnezeu negativ și zicem că este rău. Respingerea respectivă ne dă durere, ne dă suferință. Deci acolo, în locul unde apare suferință, nu este adevărat ce spunem. În locul acela noi apărăm un diavol, apărăm un idol. Draci! Și tot ce zicem noi este o minciună și nu este adevărat. Dacă ne cuprinde suferința, ceea ce spunem nu este adevărat. În locul acela, inversul este valabil și este adevărat. Inversul a ceea ce zicem noi. Și nu este nevoie să respingem pe Dumnezeu așa cum vine. Este și periculos. Noi întotdeauna respingem iubirea. Numai iubirea atacă idolii din noi. Dacă noi ne ținem de fixisme, înseamnă că nu iubim. Punem pe primul plan idealul, principii, reguli fixe și absolutizate, care nu sunt iubire. Iubirea nu pune nimic mai sus de nimic. Iubirea doar acceptă ceea ce vine din față, pentru că știe că vine totul, totul vine de la Dumnezeu, un Dumnezeu care pe toate le face perfecte. Și nu este nimic de contestat, nimic de schimbat, nimic de respins. Noi un singur lucru trebuie să răstignim idolii, egoul. Adică să renunțăm la El, să facem totul împotriva Lui, să ne împotrivim Lui, să nu facem ce zice El, să-L respingem, să nu fim de acord cu El, să facem pe dos ce ne zic idolii noștri. Asta este liberarea de idolatrie, exorcizarea de diavol, de satana. Iubirea nu poate să ne facă rău, iubirea întotdeauna distruge însă idolii și îi destramă, îi calcă în picioare. Dacă avem încredere în iubire, adică în acceptarea vieții așa cum este, dacă ajungem la acel nivel în care să-L vedem pe Dumnezeu în toate situațiile prin care trecem noi și ne dăm seama că totul este perfect în fiecare clipă și nu ne mai supără nimic, atunci noi nu mai avem idoli, nu mai avem ce să apărăm și nu ne putem supăra pe nimic pentru că nu mai avem ce să pierdem, nu mai avem ce să apărăm. Și suntem jos de tot, acolo unde se strâng apele, suntem una cu El, alături de Arcaș. Dacă suntem numai iubire, înseamnă că nu avem idol, nu ne închinăm la idol. Nu ne închinăm la idealuri și la reguli fixe. Asta înseamnă să ai iubire. Iar dacă ai iubire și acces pe Dumnezeu cu plus și cu minus, nu mai este nevoie să fii răstignit. Și atât se întâmplă, pentru că nu-L vedem pe Dumnezeu și în negativ și zicem că El este numai bun, atunci va veni sub formă de negativ și va distruge idealul de bine de care ne ținem strânși. Dumnezeu nu se dezice de sine niciodată, nu se dezice de iubire. Numai că iubirea asta este întotdeauna împotrivitoare la idoli. Întotdeauna se împotrivește la tot ce punem noi pe primul plan. Pentru că nu poate fi pus nimic pe primul plan din lumea aceasta, pentru că materia este secundară și nu poate fi făcută primordială. Să înțelegem asta. Când noi acceptăm plusul și minusul, Dumnezeu este cu noi și nu mai are ce să distrugă la noi, pentru că pierdem idolii. Când am unit contrariile, noi am pierdut idolii. Pe ansamblu. Când ne lăsăm pe noi, înaintează El și ne face viața frumoasă. Ei au făcut în așa fel, stăpâni la lume, încât spus că dacă te lași pe tine, uite că vei fi răstignit. Și au anulat lucrul cel mai important pe lume care te duce în divin, înfrângerea de sine, golirea de sine. Gol de tine însuți ești cel mai tare. Deci a pierdut puterea divină. S-a luat puterea divină dintr-o simplă afirmație. Ne-au manipulat de nu ne vedem.
Dacă ești înfrânt cu inima, Dumnezeu nu te va chinui, nu te va urgisi. Dacă ești înfrânt cu inima, El este cu tine. Și cum să vrea să te omoare dacă este cu tine, dacă ești una cu El? Te omoară numai când nu ești cu El, te închin la idol. Au inversat semnificațiile. Au spus că dacă ești înfrânt, este rău, este bine să te închin la idealul și reguli fixe, la idol. Adică să te închin la ei. În modul acesta ne-au luat puterea divină și ne-au făcut să ne închinăm la diavol. Ce este pus mai sus decât viața așa cum este, este diabolizare. Dacă nu mai avem idealuri fixe și reguli absolute, ce să mai scadă la noi? Ce să mai omoare la noi? Este o inversare acolo care ne-a distrus. În clipa în care acceptăm viața așa cum este, cu plus și cu minus, Dumnezeu este în noi. Și ce să omoare din afară? Pentru că Dumnezeu este în noi și nu mai este în afară. Este în noi. Este peste tot și în noi. Nu mai suntem separați de El. Dacă nu mai apărăm idoli, suntem goi de ego. Și fără ego, Dumnezeu vine imediat în spațiu gol și începe să dorească pentru noi ce este mai bine pentru sine. Și asta este situația ideală. Dacă nu avem ego, aceea este cea mai mare fericire care poate să fie atinsă pe pământ. Pierderea egoului. Pierderea îndreptățirii de sine. Dumnezeu nu poate să chinuiască inima care este înfrântă. Deci înfrângerea de sine este lucrul cel mai important în lumea aceasta. Această înfrângere ne duce la unirea contrariilor și la conștientizarea prezenței lui Dumnezeu în toate și toți. Au urmărit să blocheze calea divină, punând un salvator, un locuitor al Dumnezeu mai sus, au blocat, în condițiile în care Dumnezeu a spus în repetate rânduri, cam de 7 ori în Deuteronom, nu pune nimic mai sus, nu pune nimic mai sus, nu pune nimic mai sus, nu pune nimic mai sus. Au prezentat înfrângerea de sine ca zadarnică, când de fapt este prezența lui Dumnezeu. L-au atacat pe Creatorul Lumilor direct și au spus că înfrângerea de sine este rea. A pune ceva mai sus, ceea ce este idolatrie, este bine. Adică a pune pe diavol mai sus este bine. O inversat cunoașterea. Noi trăim acum într-o antilume. Nu trăim într-o lume normală la cap. Într-o lume nebună. Într-un spital de nebuni. Suntem într-un spital de nebuni. Ăsta este Matrixul. Momentul în care inversăm tot ce au spus ei și înțelegem că ceea ce pui mai sus este închinarea la diavol și înfrânarea de sine este închinarea la Dumnezeu, exact ceea ce nouă nu ne convine, și respingerea plăcerilor, atracției și fericirilor acestei lumi. Înseamnă apropierea de Dumnezeu și înaintarea Lui spre noi. Când înțelegem lucrurile acestea la propriu, așa cum sunt ele, cu adevărat, atunci ne eliberăm de împărțirea bine și rău, ne eliberăm de satana, ne lepădăm de satana, ne apropiem de Dumnezeu și ne unim cu El. Și asta este cea mai mare fericire care poate fi atinsă pe pământ. Ce a spus Iisus este bine. Ce au făcut ei din Iisus nu este bine. Nimeni nu poate să facă rău iubirii. Iubirea distruge întotdeauna idolii. Și numai cu asta se ocupă Dumnezeu. Atacă diavolul tot timpul. Prin ce? Prin suferință, prin dureri, prin necazuri, prin boli, prin pierderi. Toate acestea sunt mântuirea. Tot ceea ce noi am pus o etichetă negativă este mântuirea noastră, este salvarea noastră. Iubirii nu îi se poate face rău. Iubirea nu poate fi schingiuită, nu poate fi răstignită. Răstignit este ego-ul. Decât ego-ul este răstignit și schingiuit. Nu este nicio bajocură, că pentru ego. Ego-ul spune că este bajocorit. Sufletul vede bajocura una cu nebajocura. Vede iubirea acolo. Nu vede ceva mai rău decât altceva sau ceva mai bun decât altceva. Sufletul vede totul egal. Când noi zicem că ceva e mai bine decât altceva, am împărțit. Și acolo nu este adevărat ce spunem noi. Și lucrurile nu s-au întâmplat așa. Și așa își dai seama că nu este adevărat ce este descris acolo. Nu a existat nicio răstignire. Dacă ești iubire, nu poți fi răstignit. Pentru că a spus Dumnezeu clar, inima înfrântă, El nu o va chinui. Deci când ești înfrânt cu inima, Dumnezeu nu te poate răstigni pentru că nu ai ego. Fără ego, n-are ce să scadă la tine. Deci acea întâmplare nu a existat cu răstignirea. Dacă Iisus avea iubire, nu putea să fie răstignit. Asta este legea divină. Iubirea este cea mai mare forță a Universului și nu poate fi atinsă de nimic. Pentru că dacă ar fi atins, ar însemna că sufletul nu este primordial. Deci ei au atacat primordialitatea sufletului, punând materia pe primul plan, strugând iubirea. Iubirea nu poate fi atacată, nu poate fi batjocorită, nu poate fi răstignită. Deci situația aceea nu s-a întâmplat. Dacă Iisus avea iubire, nu putea să fie chinuit de nimic. Și asta se întâmplă și în viața noastră de zi cu zi. Ei au pus o etichetă negativă la
înfrângerea de sine la iubire. A spus iubirii că este rea. Când Dumnezeu a spus că inima înfrântă, deci cel care are iubire, nu poate fi chinuit, pentru că cu el este Dumnezeu. Conversări logice care au dus la distrugerile care sunt în lumea aceasta, au dat putere stăpânitorului lumii, ne-au furat, ne-au luat fericirea divină, puterea divină, care înseamnă conștientizarea și înțelegerea faptului că numai prin înfrângerea binului propriu noi ne putem uni cu Dumnezeu. Adică o căutare continuă de zi întreagă, de dimineața până seara, tot timpul să ne înfrângem pe noi, să nu ne căutăm binele, să-L cedăm tot timpul. Asta este unire cu Dumnezeu. Deci noi ne unim cu Dumnezeu numai în măsura în care facem lucrul acesta zilnic, continuu. Și în modul acesta câștigăm an la viață. Dacă noi ne înfrângem binele tot timpul, o săptămână, săptămâna următoare va fi o săptămână minunată. Cu cât facem lucrurile astea mai mult timp, câștigăm ani. Dacă ne înfrângem pe noi un an, mai câștigăm un an. Și aceasta este metoda de prelungire a vieții. Înfrângerea de sine. Și acesta este un mare secret care de fapt nu se spune niciodată. Pentru că omul trebuie să cucerească singur această înțelegere. Dar noi suntem siguri că oamenii nu vor înțelege, nu vor accepta și nu vor urma aceste lucruri, pentru că suntem în situația lui Alexandru Macedon și a învățătorului său Arhimede, în care Alexandru l-a întrebat pe învățătorul său: învățătorule, aș vrea ca această înțelegere care mi-ai predat-o mie să nu o cunoască și alții. La care învățătorul i-a spus: împărate, nu-ți face griji, această învățătură este pe toate drumurile, dar nu poate fi văzută și recunoscută decât de cei care sunt pregătiți. Da? Pregătire ce înseamnă? Cei care sunt înfrânți cu inima vor auzi aceste cuvinte și le vor urma. Cei care au suferit în viață, cei care au pierdut tot, cei care nu au nimic, mai aceia pot să fie sensibili la această cunoaștere și să o audă. Altfel, o aud, dar nu o înțeleg. Înțeleg, dar nu pricep. Și deci nu pot să urmeze nimic. Dacă nu este aplicată, ea nu poate să aducă transformări în viața noastră și în destinul nostru. Bajocura vine asupra ego-ului. Dacă nu avem ego și avem iubire, înfrângere de sine, nu poate să vină nicio bajocură asupra noastră, niciun prădător și nicio prădătoare. Să înțelegem asta clar. Dacă nu avem idoli, Dumnezeu nu ne pune văl pe față și aceste lucruri nu se întâmplă și oamenii ne vor respecta. Omul lui Dumnezeu nu se provoacă pe sine și nu provoacă pe nimeni. Nu dă mâna, nu privește în ochi, nu zâmbește, nu petrece timp, nu râde, nu se distrează, nu merge la petreceri. Omul lui Dumnezeu este total liber. Absolut de liber. Și nu este afectat de nimic. Și lucrul cel mai important, el respinge apropierea de străine sau străini. Respinge din prima. În clipa în care bărbatul sau femeia a dat mâna, a început destrămarea relației, pierderea sănătății și a viitorului lor și a copiilor lor. Lucrul ăsta trebuie înțeles. În momentul în care se râde cu străini și străine, se pierde legătura de iubire și apare neîncrederea, iritarea, nemulțumirea, critica, judecata, acuzația din ambele părți. Apare o stare de nesiguranță, de instabilitate, care va duce la despărțire. Deci socializarea, care este flirt, înseamnă despărțire. Este lucrul cel mai periculos. Lucrurile acestea sunt cunoscute și dezbătute pe față și repetate mereu în Occident, în media care este nealiniată și opusă sistemului. Repetate, mereu, zi de zi de zi. Dar omului nu-i convine pentru că nu vrea. Nu vrea să aibă o relație de lungă durată, nu vrea să căsătorească, nu vrea să aibă copii, nu vrea să aibă greutăți, nu vrea să aibă responsabilități. Îi convine această situație, acest sex vertical fără atingere, petrecând unii cu alții, apropiindu-se unii de alții, le este destul. Trebuie să înțelegem că le este destul. Destul râsetul, petrecerea timpului cu străine sau cu străini, privirile reciproce, complimentele reciproce, îmbrățișările, le este destul și nu vor iubire, nu vor responsabilitate. Din cauza asta, peste 80% dintre tineri nu se mai căsătoresc, peste 80% nu mai fac copii, peste 80% sunt singuri. Omenirea moare, real. Noi mai avem decât două nivele
până la stingerea totală a omenirii. Să vedem cum se va întâmpla. Deja populația omenirii scade. Partea de uscat, care este ocupată de oameni, reprezintă doar 10% din teritoriul lumii. Deci nu este adevărat nimic din ceea ce se spune cu suprapopulare și mai departe. Doar 10% din populația din teritoriul Pământului este ocupat de oameni. Totul se bazează pe faptul că oamenii nu cercetează, nu știu, nu gândesc, iau unii după alții, nu le pasă, nu vor să afle adevărul, caută comoditățile și ușor, dați-le cât mai multe comodități, ușor și plăcut, și i-ai omorât. E condamnat pe toți la moarte. Când pui materia pe primul plan, pierd suflet. Când pierzi suflet, ego-ul crește foarte mult, împinge sufletul dincolo de linia roșie subțire și atunci sufletul nu are ce face dacă este dus până în zona buricului, deci foarte jos, nu mai are timp să se ridice la suprafață, nu mai poate, este o presiune foarte mare asupra lui, este ca o boală sub presiune și atunci va exploda. Și asta, în traducere, înseamnă o moarte brutală, rapidă, fără avertisment. Toată lumea care se duce spre materie, pe fericirea acestei lumi, este condamnată la moarte. Se condamnă singură la moarte, la extinție. Și nu scapă nimeni, nu are scăpare. Nu se poate scăpa, decât dacă s-ar înfrânge, dar nu le convine. Cât dacă ar opri flirtul, dar nu le convine. Nu cunosc pe cineva care să aibă puterea să nu dea mâna, respingă mâna întinsă, zâmbetul celorlalți, privirea în ochi, timpul petrecut cu străini sau străine. Și așa ne-au condamnat pe toți la moarte. În momentul în care suntem înfrânți, Dumnezeu nu ne mai poate chinui. În spațiu gol, făcut de înfrângerea de sine, în opoziție la binele nostru, la idolii noștri, că așa există, așa se face exorcizarea, împotrivire la tot ceea ce noi am absolutizat, înseamnă exorcizare. Vine El în spațiu gol și prezența Lui ne face viața frumoasă. Cum să-L schimbească Dumnezeu pe Cel care s-a golit de sine, care Dumnezeu este prezent? El pe El însuși nu se poate schingi, nu se poate răstigni. A inversat totul. Nimic nu este adevărat. Din mișcările mari nu e nimic adevărat. Cine se împotrivește la ceea ce vine din față, nu știe că în fața lui este Dumnezeu. Nu știe că răul care vine asupra lui este de la Dumnezeu în persoană. El în persoană îi dă rău prin oameni. Nu oamenii fac ceva rău, ci creatorul lumilor în persoană. Să înțeleagă că suntem priviți tot timpul. Și El zice mereu, te văd, te văd, te văd. Când iubești sau ești gol de tine însuți, nu există decât optimism, încredere în divin. Oamenii care au prea mult bine nu au cum să creadă în Dumnezeu, nu au cum să-L vadă peste tot pentru că nu au cum să iubească. Oamenii care se închină la materie nu iubesc. Te poți aștepta de la orice de la ei, te poți lovi pe la spate. Oamenii care sunt idolatrii sunt oameni neiubitori. Oamenii care absolutizează idealuri, principii, virtuți și reguli și le fixează și încremenesc acolo și stau rigizi strânși de ele, oamenii aceia nu au cum să iubească. Ei apără ceva ce este mort și vine Dumnezeu viu împotriva lor și îl resping. Și vine Dumnezeu viu sub forma unui păcătos, unui necredincios, trădător, mincinos sau bețiv și îl resping pe Dumnezeu viu pentru că îi pun ceea ce este mort mai sus. Pentru că idealurile, virtuțile, regulile și principiile înseamnă salvator mai sus. Închinarea la salvator înseamnă toate astea puse pe primul plan și înseamnă închinarea la satana. Când te închini la ceva mai sus decât altceva, te închizi la satana. Dumnezeu e jos de tot. E plus și minus așa cum este. Viața așa cum este divină. Deci oamenii care urmăresc întotdeauna mai mult binele lor nu au cum să se închine la Dumnezeu. Pentru că sunt plini de prea mult bine. Trebuie întâi să se golească de ei. Și asta este credința, înfrângerea de sine. Toți vor mai mult să-și întărească ego-ul, să fie bine diavolului. Tot efortul care se face în lume de mai mult bine este pentru diavol. Sufletul nu are nevoie de mai mult bine, el se mulțumește cu puțin. Noi nu știm ce este Dumnezeu și cine este El. Și tocmai religia nu ne lasă, pentru că acolo totul este inversat. Ne-au dat un model invers. Ne-au făcut să zicem că iubirea, adică înfrângerea de sine, este rea. Și Dumnezeu păcătos, sau necredincios, trădător, sau mincinos. Absolutizând virtuți, l-au făcut pe Dumnezeu negativ, l-au făcut păcătos. Punând idealul și reguli pe primul plan, l-au făcut pe Dumnezeu rău. Și ne-au făcut să-L respingem. Și atunci noi nu mai putem iubi. Ne-au făcut să urâm pe Dumnezeu. Și asta este grav, grav de tot. Și nu înțelegem nimic.
chiar dacă scrim cărți și facem mii de filme, nu vor fi citite și filmele nu vor fi urmărite decât de cei care sunt pregătiți de la accepte. Reprezintă sub 1% din populația lumii. Sub 1%. Cu acest procent nu poți să faci nimic și nu poți să schimbi absolut nimic. De fapt, noi vorbim pentru noi înșine. Ei ne-au zis niște adevăruri mici, iar în zona mare a mișcărilor mari au inversat totul și au făcut iubirea rea și neiubirea au făcut-o bună și ne-au pus să ne închinăm la neiubire. Acest mai mult bine pentru sine înseamnă închinarea la satana, la diavol. Ne-au lucrat la mișcările mari. În mișcările mari noi ne închinăm la diavol. Conștiința, subconștientul, asta va prelucra și va executa. Adevărurile mici nu vor fi luate în seamă și nici nu le vom vedea, nici nu ne vom gândi la ele și nu ne va păsa de ele. Acolo, în mișcările mari, s-au opus lui Dumnezeu, la întâmplarea mare, vizibilă. La purtarea lui Isus a pus adevărul mici. La mișcările mari au pus minciuni mari, inversări mari, au inversat tot și ne-au încurcat de nu ne vedem. Am ajuns să ne închinăm la diavol și nu știm, nici măcar nu știm asta, de mii de ani. Și am ajuns așa să zicem că dacă ne înfrângem binele și ne înfrânăm, așa cum a făcut Isus, vom păți ca Isus. Deci ceea ce ne înalță a primit o etichetă negativă și respingătoare. Și noi zicem, de ce să fiu ca Isus, ca apoi să mă răstignească? Și nu este adevărat. De fapt, în modul acesta l-au anulat pe Isus. Și au anulat înfrângerea de sine, care este cale spre divin. Opoziția la mai mult binele propriu. Înfrânarea, reținerea, abținerea, cedarea, predarea de sine, slujirea, supunerea, sacrificiu personal, jertfa binului propriu. Au anulat exact ceea ce ne unește cu Dumnezeu și au zis că este rău, că dacă faci lucrul acesta, o să ajungi să fii răstignit. Acesta este mesajul pe care ni l-au transmis prin Scripturi. Și ni l-au repetat tot timpul pentru că biserica este un mecanism de repetiție, de băgare cu forța în cap a unor principii neadevărate și verificarea lor. De fapt, l-au anulat pe Isus. Adică să nu fim înfrânți că pățim ca Isus. Uite că ne răstignesc. Adică cum să răstignească Dumnezeu pe cine? Pe El însuși. Ne înfrângem pe noi, noi nu mai suntem noi. Suntem plini de Dumnezeu, e Dumnezeu acolo. Cum Dumnezeu să se răstignească pe sine? Este imposibil, este ilogic. Și ce minte avem de... Putem să acceptăm niște prostii, niște minciuni. Adică am ajuns să nu înțelegem, să nu credem că dacă Dumnezeu prin noi se înfrânge pe sine, nu are cum să se răstignească pe sine. Și în modul acesta au blocat înfrânarea, care este calea spre divin. Împotrivirea la binele propriu, care este calea divină. Calea regală divină. Și toată lumea nu mai vrea să fie ca Iisus, pentru că aduce pierderi. Și oamenii nu vor să piardă. Toată lumea vrea să câștige. Și din cauza asta îl neagă pe Iisus. Civilizația modernă este o negare continuă a Dumnezeu. Cu asta omul caută mai mult bine pentru sine și nimeni nu caută mai puțin bine pentru sine. Fiecare caută o casă mai frumoasă, o mașină mai frumoasă, mai mulți bani, distracții, petreceri și plăceri. Ușor, comod, stabilitate, siguranța vieții și savoare. Nimeni, dar nimeni nu vrea mai puțin. Când de fapt numai acest mai puțin este cel care îi salvează viața, pentru că în spațiul gol vine Divinul și începe El să dorească pentru tine ce este mai bine pentru sine. Puținul dă drumul la mecanismele de reparare ale organismului și de întinerire. Doar puținul ne poate salva viața, dar nimeni nu va dori lucrul acesta. Omenirea a zis că de ce să fie răstignită, că Iisus este un model rău și s-a îndreptat pe mai mult bine și o făcut pe dos. I-au zis că decât să fiu ca Iisus și să sufăr, mai bine mă bucur de viață și mă distrez. Și asta au făcut. Oamenii au transformat toate religiile și le-au modificat așa cum au vrut ei și cum le-a plăcut lor. Și nimeni nu îndrăznește să le spună adevărul, pentru că nu mai vine nimeni după aceea la biserică. Și așa s-a pus materia mai sus. Noi datorăm absolutizării binelui societatea noastră egoistă, individualistă, Noul Testament și New Age-ului. Îi datorăm această tendință noastră de a pune primordialitatea materiei pe primul plan. Materia mai presus decât toate. În bunăstare nu poți să-L cunoști pe Dumnezeu. Iisus poate a fost un personaj real pe care ei l-au luat ca model, dar povestea construită în jurul lui nu este reală și este ilogică. Și a dus la o reacție inversă. Oamenii nu vor să-L urmeze pe Iisus pentru că nu vor să sufere ca Iisus. De
acest mesaj s-a transmis. Dacă ești ca Iisus, vei muri. Mai bine, distrează-te. Fă tot posibilul să-ți iei o casă mai mare, o mașină mai frumoasă, să te plimbi, să te distrezi. Exact mesajul pe care l-am primit de două ori, de câteva ori de la diavol personal. Și iată consecința, asta facem. Biserica, religia, în forma în care o cunoaștem acum, a creat acest capitalism individualist, primordialitatea materiei și ne-a aruncat în hău, în iad. Așa ne-a condamnat pe toți la moarte, în iadul întâi. Așa aliniați, încolonați fiecare spre iadul întâi. Datorită egoului pus pe primul plan, mai sus, noi ne vedem diferiți, ne-au luat puterea divină, ei au devenit stăpânitorii noștri și le-am dat autoritatea. Din cauza asta noi vrem să ne îmbogățim pentru că am pus eu pe primul plan. Din cauza asta materia este esențială pentru noi și ne închinăm la ea, deci ne închinăm la diavol, la stăpânitorul materiei. Și nu vrea nimeni să fie ca Iisus, să nu aibă mai nimic, să se mulțumească cu puțin ca să-L cunoască pe Dumnezeu. Nimeni nu vrea să meargă în jos, spre puțin toată lumea vrea să meargă în sus. Toată lumea. Iisus este modelul înfrângerii de sine, împotrivirii continue la idealurile și regulile acestei lumi. Și le repetă mereu în biserici, nu-L urmați pe Iisus, că Dumnezeu vă va omorâ. Nu vă înfrângeți pe voi, pentru că veți pierde tot și nu veți mai avea nimic. Nu veți mai avea nimic și veți fi fericiți. Și asta ne zice biserica tot timpul. Dacă nu veți mai avea nimic, veți fi fericiți. Și asta înțelegem, ne-au programat. Împuținarea, înfrângerea de sine este cel mai mare pericol pentru stăpânitorii lumii. Pentru că omul, dacă nu vrea mai mult decât are, își recapătă puterea, autoritatea divină și de la o parte pe stăpânitorii lumii. Și ei își pierd puterea. În clipa în care materia nu mai este importantă pentru noi, stăpânitorii lumii își pierd puterea. Și asta este real. De aceea au schimbat semnificațiile, prioritățile și dominanta scrierilor sfinte. Când pui un salvator mai sus, pui plăcerile mai sus și chem suferința. Și noi facem asta tot timpul. Într-o parte l-au arătat că este modest și simplu, dar în clipa în care l-au pus mai sus, ne-au făcut să ne închinăm la el, la un salvator, în subconștient asta înseamnă ceva mai bun decât altceva. Această mișcare mare a dus la prioritatea egoului, a materiei, a binelui propriu, a sentimentul de diferit, ne-a divizat, ne-a făcut diferiți și a adus ura între noi și neiubirea. Am ajuns să ne purtăm pe dos, căutăm mai mult bine pentru noi și nimeni să nu vrea să fie ca Iisus, să nu caută modestia, simplitatea și puțin. Nimeni. Dacă noi nu mai punem materia pe primul plan, salvatorul mai sus, atunci materia nu mai este esențială pentru noi, ego-ul nostru, nu ne mai preocupăm să adunăm cât mai mult bine și asta înseamnă divinul mai sus. Materia nu este pe primul plan, divinul este pe primul plan. Și atunci stăpânitorii lumii își pierd puterea. Noi nu mai punem materia, fericirile acestei lumi mai sus de toate, atunci Dumnezeu este mai sus. Noi ne ducem spre împuținare mai jos, Dumnezeu este mai sus. Când Dumnezeu este mai sus, viața noastră va fi frumoasă. E pericol mare pentru stăpânitorii lumii să fie înfrânt cu inima, pentru că în spațiu gol vine Dumnezeu și devii puternic, capeți puteri divine. Acesta este pericol cel mai mare. Te golești pe tine și te unești cu El. Și nu mai vrei nimic mai mult. Te mulțumești cu puțin, Dumnezeu va fi cu tine și asta este cea mai mare fericire care poate fi atinsă pe pământ. Dumnezeu cu tine. Purtarea lui Iisus este un pericol. A creat povestea aceea cu răstignirea ca să ne arate că înfrângerea de sine este rea, e că iubirea este rea, Dumnezeu este rău. E să-L respingem. E când respingem înfrângerea de sine, nu ne restrângem, nu mergem spre puțin, atunci noi ne închinăm la diavol, la satana. Închinarea la Dumnezeu înseamnă împotrivire la mai mult binele propriu. Când ne îndepărtăm de fericirea acestei lumi, ne apropiem de El. E simplu, este clar, oricine poate să înțeleagă, nu este nevoie de școli, de cultură, de nimic, de cărți citite, de nimic. În clipa în care am pus ceva mai sus, un locuitor al Dumnezeu, un salvator, am pus binele propriu mai presus decât toate și în momentul respectiv noi l-am pierdut pe Dumnezeu. Ne-a luat puterea divină și ei au devenit stăpânitorii lumii și ai noștri și le-am dat autoritatea. Atunci regulile au devenit importante, idealurile la fel, virtuțile fixate și principiile filozofice și religioase la fel și ne-am închinat la diavol. Închinat la ceva mai sus decât altceva, care înseamnă
diabolizare. Au pus eu-ul pe primul plan, au pus materia mai sus, au pus pe diavol mai sus, și l-am respins pe Dumnezeu și am spus că este rău. Când respingem răul, noi îl respingem pe Dumnezeu. Dumnezeu, când absortizăm binele, vine întotdeauna numai sub formă de rău. Dacă vezi opuse legale, nu mai este nevoie să vină sub formă negativă. Când nu mai absortizezi binele, nu mai vine sub formă de rău. Iisus nu a fost răstignit și asta este o minciună. Omul înfrânt cu inima nu poate fi chinuit. Nu poate fi răstignit, nu poate fi crucificat. Nu există așa ceva. Au pus o etichetă negativă la ceea ce, de fapt, ne unește cu Dumnezeu. Înfrângerea de sine. Omul care se înfrânge pe el, face un spațiu gol, în spațiu gol vine Dumnezeu și cum să se răstignează el pe el însuși? Nu se poate. Și sunt și alte afirmații care nu sunt potrivite acolo. Când a spus Iisus, voi toți sunteți răi, nu se poate așa ceva. Voi toți sunteți sfinți. Și omului Dumnezeu nu putea să vadă nimic ca rău. În fiecare este acela soare de iubire. Din iubire se naște trădătorul, mincinosul, bețivul, necredinciosul, păcătosul, din iubire. Iubirea se exprimă sub formă de păcătos, de bețiv, de trădător, de mincinos. Este același al nostru Dumnezeu care se manifestă în toți. Poți să spui că nu este sfânt, iar celălalt este păcătos. Este tot iubirea care este păcătos. Și am văzut lucrul acesta. Soare de iubire prin oameni care aș putea să-i desconsider sau aș fi putut să lupt cu ei. Totuși, și prin oamenii aceia se exprima același al nostru Dumnezeu. Este corpul lui, este lumea lui, este viața lui. Nu se poate altfel. Nu se poate împărți pe bucăți creatorul luminilor. Nu putem spune că ceva din fața noastră, un rol pe care Dumnezeu îl joacă, este rău. Nu se poate. Cum să zicem că voi toți sunteți răi? Când Dumnezeu joacă rolul acolo, nu e rău nimica. Nu e nevoie ca Dumnezeu să facă ce vrem noi. Tot ce face El, rău, bun, așa cum este, trebuie să-L facă pentru că trebuie să stingă programele destructive din spate, de la alții, ca să ducă acea personalitate în înțelepciune, în înțelegere și în iubire, fără motiv. Nimic, dar nimic din exterior nu se poate schimba. Singurul lucru care se poate schimba este atitudinea noastră față de exterior, modul cum care privim noi lumea. Mai noi să ne înfrângem binele și în spațiul gol vine Dumnezeu și prezența Lui ne înlătură toate bolile, toate necazurile, toate adicțiile. Atât trebuie să facem, să ne înfrângem binele. Și cum se spune, să mergem la muncă. Munca distruge ego-ul, diavolul, și ne întărește sufletul. Ne scade ego-ul și dă putere sufletului. Ne golește de eu și îl aduce pe Dumnezeu prezent în noi. Munca ne înalță și ne face liber. Tot ce ni se întâmplă vine de la El, din mâna Lui, și este drept și bun așa cum este. Nu este nimic de respins, nimic de contestat, nimic de adăugat, nimic de scos. Totul este perfect în fiecare clipă, doar să le acceptăm. Și ce vine din față nu poate fi decât acceptat. Nu se poate decât să ne scădăm idolii și dacă nu mai avem idol, nimic rău nu mai poate să ne atingă. Nu mai putem să luăm lucrurile personal, nu ne mai poate deranja nimic. Nu mai vedem vinovat și rău niciunde. Și asta este iubirea sau fericirea și sănătatea. Când nu mai vezi rău și vinovați, asta înseamnă sănătate și fericire. În momentul în care te lași pe tine, în locul respectiv, în locul gol, vine imediat Dumnezeu și El te ajută în toate lucrurile tale. Îți rezolvă toate problemele irezolvabile, cum nici nu sperai. Răstignirea aceea nu a existat pentru că contrazice iubirea, contrazice logic iubirea și asta nu se poate. Dumnezeu nu ne distruge decât dacă suntem idolatri. Dacă suntem înfrânți cu inima, nu ne poate distruge. Aceasta este calea divină. A făcut neoperabilă și de respins calea divină a înfrângerii de sine. Și au pus o etichetă pozitivă la căutarea mai mult binelui propriu, că la idolatrie. Au ridicat idolatria, au făcut-o bună și au respins împuținarea înfrângerea binelui propriu, opoziție la binele individual. A zis că este rău să faci asta. Așa l-am pierdut pe Dumnezeu. În momentul în care noi am început să ne preocupăm numai de binele propriu, l-am pierdut pe Dumnezeu. Dumnezeu nu a mai fost niciunde. L-am dat afară din lumea Lui. Asta au făcut. Foarte simplu. Prin niște cuvinte. Printr-o poveste. Cărei au spus Biblie, carte sfântă. Au fost și sunt și lucruri minunate în această Biblie. Este o Biblie și secretă în interiorul acestei Biblii, ascunsă, pe care noi vom încerca să o scoatem la lumină, dar și o mare minciună care a adus neiubire, ură, războaie, furie, boli, suferință. O mare minciună. Totul porniște din divizare. Când a pus ceva, un salvator mai sus, un locuitor lui Dumnezeu mai sus decât orice altceva,
ne-au divizat și ne-au făcut să ne vedem diferiți. Și atunci a început lupta pentru sine și împotriva celorlalți. Am pierdut conștiința faptului că suntem o ființă comună și nu ne purtăm ca o ființă comună, ca o ființă divină, ca un soare de iubire. Nu știm că suntem soarele de iubire. Nu știm. L-au furat pe al nostru Dumnezeu. Hoții de fericire. Aceștia sunt stăpânitorii lumii. Medici, psihologi, avocați, preoți, politicieni, stăpânitorii noștri. Tot timpul ne dau idoli. Așa da, așa nu. Nu spune nimeni că întâi trebuie să te înfrângi pe tine, să renunți la mai mult binele tău, să te autolimitezi, ca să scazi idolii pe ansamblu, ca nu poți să-i scazi, ca să poată să vină Dumnezeu în spațiu gol și să-ți facă viața frumoasă, să-ți dea sănătate. Sănătatea cum se obține? Când te golești de tine, atunci se obține sănătate și fericire și tot ce vrei pentru tine și copiii tăi. Golirea de sine este cea mai mare fericire care poate fi atinsă pe pământ. Când nu ai mai nimic, îl ai numai pe Dumnezeu. Când pierzi materia, îl ai pe El. Dacă nu avem ego, nu avem ce să apărăm, Dumnezeu nu are ce să distrugă la noi. Dacă nu avem idol, suntem fără ego, atunci Dumnezeu este prezent și numai El ne poate face viața frumoasă. Deci ei au anulat înfrângerea binului propriu, acea parte care înseamnă mii de jertfe de sine. Au anulat jertfa de sine, care este cale spre divin. Ca oamenii să nu mai capete puteri divine, să-și amintească natura lor divină, pentru că dacă fac lucrul acesta, materia nu mai este importantă pentru ei, ego-ul nu mai fac nimic pentru el, să adune cât mai mult, atunci stăpânitorii lumii nu mai au de la cine să ia taxe și impozite și oamenii, pentru că nu se mai văd diferiți, nu mai luptă pentru mai multe binele propriu, nu mai pot să fie duși la război. Atunci ei își pierd stăpânirea, își pierd puterea. Când omul nu mai este interesat să adune cât mai mult bine pentru sine, stăpânitorii lumii își vor pierde puterea. Și ei le spun clar în față, când nu o să mai ai nimic, vei fi cu adevărat fericit. Și noi nu credem. Iisus nu putea să fie răstignit, fiindcă avea iubire. El nu avea nimic, mai mult nu avea decât iubire. Ei știu clar ceea ce au făcut. Noi suntem aerieni, nebuni. Am ajuns să luptăm cu Dumnezeu. Pentru că în momentul în care te duci și cauți materia și o pui pe primul plan, plăcerile, ușorul, comodității, stabilitatea, siguranța vieții, pui lumea, care este secundară mai presus decât toate, la tași pe Dumnezeu și te împotrivești lui. Și ne-au făcut niște soldați împotriva lui Dumnezeu. Și omenire întreagă, căutând mai mult binele lor, luptă împotriva creatorului lumilor. O nebunie. Dacă suntem în iubire, nimic rău nu ni se poate întâmpla. Iubirea este de atins, dar iubire înseamnă înfrângere de sine, împuținare continuă, golire de sine, gol de tine, însuți ești cel mai tare. Când te lași pe tine, în spațiu gol vine imediat Dumnezeu și îți face viața frumoasă, înlătură bolile, necazurile, suferința. Noi nu suntem înfrânți cu inima, asta este vindecarea. Nu bolile sunt problema, bolile blochează preocuparea intensă pentru binele individual și necazurile, suferințele și pierderile la fel. Ele sunt, de fapt, vindecarea. Nu împotriva lor trebuie să lupți, ci să le accepți, să înțelegi că ele sunt chiar vindecarea. Și înfrângerea de sine este rezolvarea la toate situațiile noastre irezolvabile. Când te înfrângi pe tine, Dumnezeu este cu tine și El nu se poate răstigni pe sine. Te înfrângi și să te pedepsească El pentru asta? Nu se poate. Pentru că atunci când te înfrângi, în spațiu gol vine miracolul, vine minunea, vine iubirea. Cum iubirea să fie pedepsită? Este o imposibilitate logică. Noul Testament a fost modificat rău de tot. În momentul în care pierdem eu, Dumnezeu este cu noi imediat. Viața noastră se schimbă imediat. Aceasta este taina și secretul. Înfrângerea de sine rezolvă toate necazurile noastre, irezolvabile, înlătură bolile și ne repară destinul. Ne face viața frumoasă. Numai prezența Lui. Fără înfrângere de sine, noi nu putem să Îl cunoaștem pe Dumnezeu. Nu avem cum să-L atingem. Când ne ducem spre mai mult bine pentru noi, noi Îl dăm afară pe Dumnezeu. Atunci vine cazul asupra noastră. Cel mai periculos lucru este să te preocupi numai de binele propriu, pentru că asta înseamnă închinare la diavol. Înseamnă suferință. Închinare la plăceri, la ușor, la comod, la stabil și sigur. Înseamnă închinare la satana. Înseamnă suferință, durere. Suntem în pericol atunci. Energia divină la stăpânitorii lumii. Când ne înfrângem pe noi, Dumnezeu este cu noi și cum să se răstignească El pe sine însuși? Este imposibil. Pe timpul acela erau oameni care aveau o purtare ca a lui Iisus și probabil că au luat un asemenea om, au dat numele de Iisus și l-au luat ca exemplu. Și au construit în jurul lui o poveste total neadevărată. Și ca să o facă credibilă, au descris purtarea acelui om. Seamănă cu hipnoza.
în care se spun mici lucruri adevărate și lucruri neadevărate, ne acceptăm lucrurile adevărate, dar luăm cu noi și acceptăm, introducem în subconștient și lucrurile neadevărate. Este ca un cal troian. Și asta s-a întâmplat. Și asta este metoda de mii de ani, aceeași metodă. Ne-au dat adevărul mici și neadevărul foarte mare. Să putem să înghițim neadevărurile mari. Așa ne-au programat. Scopul lor a fost să ne ia puterea divină din noi. În momentul în care ne-am închinat la Salvator, la Locuitorul lui Dumnezeu și am pus ceva mai sus decât altceva, noi ne-am pierdut puterea divină. Puterea divină înseamnă plus și minus la un loc. În clipa în care noi vedem opusele egale, noi ne-am recăpătat puterea dumnezească. Și atunci Dumnezeu este cu noi, ne-am unit cu El imediat. Când vedem în rău un mare bine, ne-am unit cu Dumnezeu. Când nu mai vedem niciun rău și niciun vinovat niciunde, ne-am unit cu Dumnezeu. Când mergem în jos, spre simplu și modest și smerenie, noi ne unim cu Divinul. Când ne împuținăm, ne unim cu Dumnezeu. Când am pus ceva mai sus decât altceva, ne-am pierdut dumnezeirea. Pe loc. Atâta timp cât oamenii se închină la ceva mai sus decât altceva, se închină la diavol. Îți dau toate fericirile acestei lumi, toate sunt ale tale. Și Iisus ce a zis? Fie de aici. Deci nimic din lumea aceasta nu sunt eu. Nimic nu poți să pui mai sus. Uite că ne-au spus adevărul și nu le vedem. Când pui ceva din lumea asta mai sus, când pui un mântuitor mai sus, un salvator, un locuitor al Dumnezeu, îl pui pe diavol. Pentru că ce înseamnă diavolul? Eu pe primul plan. Binele meu, adevărul meu, dreptatea mea, mai presus decât toate. Noi ne facem atunci Dumnezeul nostru și ne închinăm la diavol. Așa de simplu. Închinându-ne la un salvator și nu la Dumnezeu care este plus și minus la un loc, ceva mai bun decât altceva, ne-am închinat la diavol. Atunci ne-am împotrivit lui Dumnezeu. Clipa respectivă ne-am pierdut forța divină, puterea divină, am creat stăpânitorul, ne-am dat autoritatea asupra noastră și puterea divină. Asta au căutat ei, să ne ia puterea divină și să-l o dăm lor. Le-am dat lor. Am pus un salvator mai sus, noi am citat puterea divină stăpânitorilor lumii. Cauza asta ei dețin totul, pentru că noi le-am dat puterea. 92% din averea lumii este deținută de sub 1% din oameni. Iisus poate este un nume dat unui om real care a existat, dar au încropit o poveste în jurul lui cu un scop al lor pentru ei. Și în modul acesta, oamenilor li s-a luat puterea divină. Foarte simplu. Dar întâmplările care sunt acolo nu sunt reale. Nu au găsit nicio dovadă. 260 de cronicari din timpul acela lui Isus și în secolul I după el, nu a scris nimeni despre el și era vorba despre cronicari care păteau toate evenimentele care se întâmplau. Nimeni n-a scris despre el. Personaje fictive, la fel ca și apostolii. Apostolii au fost reali, așa cum i-am văzut eu, dar ca personaje din scriere, nu au fost reali, nu s-au numit așa. Noul Testament a fost scris de cei patru la aceeași masă, timp de în jur de 6 luni, 1 an de zile, pentru că am fost ținut acolo cu ei. Nu au terminat cartea. Deci un om mai sus înseamnă idolatrie, înseamnă că noi vom pune mai sus orice din lumea aceasta și când punem ceva mai sus, vom vedea lucrurile împărțite în bine și rău, păcat, nepăcat, drept, nedrept. Asta înseamnă divizare și divizarea duce la ură. Și așa ne-au pus să ne batem între noi și să ne omorâm între noi. Natura divină nu pune nimic mai sus. Dumnezeu a zis, voi toți sunteți egali, adică Sfântul este egal cu păcătos. Omul lui Dumnezeu acceptă toate părerile și nu respinge niciuna. Și nu se poate pune mai sus. El însuși vine pe dos, cu o părere inversă. Omul lui Dumnezeu este simplu, este firesc, este umil, este modest, este smerit și se duce tot timpul în jos și niciodată în sus. Iar dacă este umil, nu poate fi răstignit, pentru că neavând ego, nimic din față nu poate să îl lovească. Și asta se numește fericire. Deci înfrângerea de sine este cea mai mare fericire pe pământ și ei zic că este rea. Că dacă ești înfrânt cu inima, vei fi răstignit, ceea ce nu se poate logic. Au făcut din umilință un lucru rău. Adică, din puterea puterilor, cea mai mare putere să obțină prin jertfă de sine, pe mii de jertfe de sine, Dumnezeu vine și zice, iată-mă, din puterea cea mai mare a Universului, au făcut un lucru rău de evitat. Să te duci, asta ne-au zis,
să strângi cât mai mult bine pentru tine, să-ți faci o casă frumoasă, să-ți iei o mașină frumoasă, să câștigi cât mai mult bani, să te distrezi, să te duci la petreceri și să colinzi lumea. Că ăsta este sensul vieții. Nu este adevărat. Acesta nu este sensul vieții. Sensul vieții este să-L găsim pe Dumnezeu. Nu poate fi găsit decât jos, în împuținare. Pentru că prezența Lui este cea mai mare fericire pe pământ și nu mai ai nevoie de nicio casă mai mare, nu ai nevoie de bani mai mulți decât ai, nu ai nevoie de mașină mai frumoasă, nu ai nevoie de distracție, de petrecere, de nimic. Socializare, de flirt. Dumnezeu este cu tine. Și dacă este cu tine, El va face viața frumoasă. Nu noi, El. Cu oricum toate vin de la El. Dacă, spre exemplu, avem idoli, cu siguranță noi vom gândi greșit, vom vedea greșit. Omul care are idoli va primi să căsătorească cu un om care să-l dezamăgească sau să o dezamăgească. Și e normal să fie așa. Este firesc. Da, și au făcut din umilință, din înfrângerea de sine un lucru rău și nimeni nu mai vrea să se înfrângă. Toată lumea vrea mai mult bine pentru ei. Vor o casă mai mare, o mașină mai frumoasă, mai mulți bani să distreze și să petreacă. Pentru că au înțeles că înfrângerea de sine duce suferință. Răstignește, te omoară, te crucifică și este rău lucrul ăsta. Toată lumea fuge de suferință. Îi caută mai mult bine pentru sine, deci îl caută pe diavol. Nimeni, dar nimeni nu caută mai mult bine pentru sine, deci nu îl caută mai puțin bine pentru sine, nu îl caută pe Dumnezeu. Toată lumea vrea mai multă bogăție, ușor, plăcut, comodități, stabilitate, siguranță vieții. Pentru că nu vor să fie omorâți ca Iisus. Eu înțeles că Dumnezeu pedepsește înfrângerea de sine, umilința. De un om mai sus, pus mai sus, se leagă totul. Toți idolii din lume înseamnă ceva mai sus. Dacă nu pui nimic mai sus decât altceva și consider că plus este egal cu minus, binele cu rău, păcatul cu nepăcatul, dreptatea cu nedreptatea, nu mai ai nimic pus mai sus, nu mai ai idol. Și fără idol, aceea este prezența lui Dumnezeu și este cea mai mare fericire pe pământ și nici nu mai poți să fii bolnav și nu mai poți să ai necazul. Așa se rezolvă toate situațiile noastre de zi cu zi. Te înfrângi pe tine, te folosești de situații de viață și te lași pe tine înfrânt, dus purtat, restrâns. În spațiu gol vine Divinul și El îți va da la o parte toate necazurile și le va rezolva într-un mod la care nici nu te așteptai. Te vindecă de toate bolile de pe lume. Deci boala blochează și oprește o preocupare intensă și excesivă pentru binele propriu. Când nu te mai preocupi de binele tău și îl cedezi mereu, asta te va înălța. Ce sacrificiu trebuie să-l facem continuu de dimineața până seara pentru ceilalți. Numai asta te înalță. Înfrângerea binului propriu, renunțarea la mai mult binele individual. La bogăție, la comodități. Dar au fost într-adevăr absolut geniali, fără egal. Miliarde de oameni au fost înrobiți în modul acesta prin programarea aceasta, prin scripturi și pus să lucreze ca sclavi, pentru stăpânii de sclavi. Și așa, medicul, psihologul, preotul, politicianul, avocatul au devenit stăpâni de sclavi. Iar altceva nu fac decât să ne dea idol. N-ar fi foarte ușor să spună, durează-te pe tine tot timpul, înfrânge-ți binele, opune-te la binele tău, și în spațiul gol va veni Divinul și îți va înlătura toate bolile, toate nefericirile tale și îți va face viața frumoasă. Atât e să faci. Să te înfrângi pe tine tot timpul. Dimineața până seara și de seara până dimineața. Așa miliarde de oameni au fost înrobiți și puși să lucreze pentru îmbogăția stăpânilor. Și ei fac ce vor cu noi. Inventează boli, războaie, ne dau idoli, regenerează boli și războaie. Și noi încercăm nebunia de pe lume să ajungem să vindecăm corpul divin care este perfect. Când de fapt vindecarea lui ar însemna restrângere. Când te restrângi, atunci pornesc mecanismele de reparare și de întinerire. Noi nu suntem înfrânți cu inima, nu suntem restrânși. Tot timpul căutăm mai mult binele. Mai comod, mai gustos, mai plăcut, mai sigur, mai stabil, mai savuros, mai dulce. Toate lucrurile astea sunt cele care ne distrug viața. Nu avem nevoie de medicamente, nu avem nevoie de o mașină mai frumoasă, o casă mai mare și mai mulți bani, de distracții și de petreceri. Avem nevoie doar de înfrângere de sine. Când te înfrângi, pornesc mecanismele de refacere ale vieții și ale organismului și de întinerire. Atât, corpul divin este perfect. Trebuie să-l ducem în poziția în care să se repare singur. Asta este vindecarea lui. Și nimeni nu spune lucrul ăsta. Toată lumea spune doar ce să faci ca să adaugi ceva la tine. Un mai mare bine. Nimeni nu spune ce să scoți. Și e totul de scos. Este totul de renunțat. Nu este nimic de adăugat. Acest ceva mai sus și mai bine ne omoară.
în infinite forme. Sunt ca niște ciocli ai morții, pânitorii aceștia ai noștri. Mai și plătim ca să ne dea idoli mai mari și mai mulți, ca să ne omoare mai bine și definitiv. Noi putem să-L vedem numai prin suferință. Am văzut muribunzi care erau total înfrânți. S-au lăsat total pe ei. Acolo se vedea divinul în marșul lui glorios prin viață. Așa de umil și așa de simplu. Care nu lupta pentru sine și nu se apăra. Avem calea divină, dar fugim de ea. Dumnezeu ne-a lăsată, ne-a lăsat-o. Dar și calea aceasta a luptei duce tot spre El, numai că este cu suferință mare. Poate cândva vom înțelege fiecare din noi, pentru că este un parcurs pe care trebuie să trecem fiecare, iar pe Dumnezeu trebuie să-L cucerim ca să rămânem acolo, încrezător că numai El este peste tot. Să-L vrem, să știm ce să facem, ca să fim alături de El, să rămânem cu El. Și de asta trebuie să ne dăm seama singuri. De la El vin toate și stăpânitorii lumii și această nebunie de cap. Noi spunem aceste adevăruri, dar oamenii nu o să ia decât ceea ce lor le convine și ceea ce nu îi deranjează. Foarte puțin pot să le accepte decât aceia care deja au trăit prin ele, au trecut prin ele și le-au trăit. Numai aceia le pot înțelege, pricepe și urma. Numai ceea ce deja au trăit. Întâi, mai mult această înțelegere este pentru noi, vorbim singuri pentru noi și ce dacă. Să nu ne mai îndoim, înfrângerea de sine aduce iubirea, mai omul care este înfrânt cu inima poate să iubească cu adevărat și iubirea înlătură îndoiala, pentru că este prezența lui Dumnezeu și este o certitudine, pentru că este chiar El. Iubirea este a Lui și este prezența Lui. Cu cât ne înfrângem mai mult, ne descătușăm și ne lepădăm de satana și o să ieșim la lumină cu încetul. Să nu ne ferim, să nu fugim de lumina pe care nu aduce înfrângerea de sine, pentru că numai înfrângerea înlătură vălul, dă la o parte vălul de pe ochii noștri și atunci vine lumina sfântă, o să-L vedem peste tot. Probabil o să vedem și lumina, mănunchiul de lumină din pieptul oamenilor și aceasta este viața. Nu există durere în iubire. Cum se spune, iubește și fă ce vrei. Mai bine am spune, înfrânge-te pe tine și vei iubi cu adevărat. Înfrângerea de sine încarcă sufletul cu energie subtilă. Acest lucru ne aduce entuziasm, bucurie de viață, optimism, încredere. Și aceasta este prezența lui Dumnezeu. Acel entuziasm este prezența Lui. Sau vorba Lui, încântarea Lui. Noi aici nu ne dăm seama pentru că nu-L vedem în purtarea obișnuită. Cum îți dai seama că cineva are divin în el? Cel care se duce întotdeauna în modestie, în simplitate, în jos, în puțin, în smerenie, acela este purtător de Dumnezeu. Acela este foarte sus în lumea de dincolo. Cel care se duce în jos, urcă spre Dumnezeu. Iubirea aceasta banală, care toată lumea vorbește, este stăpânul fără margini, este marginile lumii. Această iubire a creat universul, pătrunde totul și se manifestă prin tot și toate. Și prin păcătoși, prin necredincios, prin trădător, prin mincinos și prin bețiv. Se manifestă prin corpul nostru în fiecare clipă. Când criticăm oamenii, noi pierdem legătura cu Dumnezeu. Când nu mai criticăm, îl vom vedea peste tot. Dar e bine ce se întâmplă. Că-l vedem, că nu-l vedem, este bine oricum. A-l vedea și a nu-l vedea, ne duce tot la El. Și asta este o mare fericire. Ne duce la El. E cea mai mare fericire. Bărbații cu femeile nu prea se suportă, se îngăduie doar când au aceeași dorință de apropiere fizică, dorință de sex. După care, iarăși nu se mai suportă. Ori încearcă să se cucerească unul pe altul, ori se urăsc. Oscilează între aceste două poziții. Și acum să vorbim puțin despre păcat. L-am numit pe Dumnezeu păcătos, dar fără absolutizarea nepăcatului, păcatul nu există. Stăpânitorii lumii, când au creat idealuri și le-au fixat, au făcut asta ca să-și întărească autoritatea față de noi. I-au zis că noi nu suntem cum trebuie, și în modul acesta, prin această propoziție, s-au pus imediat mai sus. Dacă noi ne închinăm la idealuri și reguli fixe, ne pierdem pe loc puterea divină, care este nepărtinirea. Aceasta este puterea divină. Îl pierdem pe Dumnezeu. Așa ni l-au furat și ne-au pus să împărțim. Ne-au pus un salvator mai sus, un bine mai sus, noi am început să împărțim și ne-au divizat. Binele mai sus înseamnă divizare, divide timpera. Dacă mergi mereu în jos, începi să-L vezi pe Dumnezeu peste tot și păcatul dispare. Deci când au pus un om mai sus, ne-au supus lor.
și ei au căpătat putere. Ei nu zic că ei sunt păcătoși când ne pun pe noi să respectăm idealuri. Ei zic că noi suntem păcătoși. Deci ei s-au pus mai sus. Când ei afirmă că noi suntem păcătoși, ei s-au pus mai sus. Când Iisus a zis, voi toți sunteți răi, el s-a pus pe sine mai sus. Și asta nu se poate. Omul lui Dumnezeu nu face asta. Și omul lui Dumnezeu nu zice că ceva este rău. Pentru că l-ar acuza pe Dumnezeu că face lucrurile rele și asta nu se poate. Deci omul lui Dumnezeu nu acuză pe nimeni în afară. Și așa știi că este omul lui Dumnezeu. Dar dacă acuză pe Dumnezeu din afară și zice că nu face lucrurile cum trebuie, mai diavolul face asta. Cum se inițiază diavolul? Zicând că ceva nu este bine în lumea perfectă a lui Dumnezeu, încercând să-l corecteze, să-l schimbă, să-l contrazică pe Dumnezeu din față. Asta este lucrarea diavolului. Așa se inițiază el. Ei s-au pus mai sus și pe noi ne-au făcut păcătoși. Când ei s-au pus mai sus, noi am devenit păcătoși. Și așa ne-au luat Dumnezeirea. Când noi suntem soarele de iubire, unde să fim păcătoși? Pentru faptul că noi nu știm că suntem soarele de iubire, de aceea credem că suntem păcătoși. Dacă am ști că suntem soarele de iubire și că totul este egal, nu am mai împărți în păcat nepăcat. Am acceptat pe Dumnezeu așa cum vine, și ca păcătos și ca nepăcătos. Când accepți pe Dumnezeu ca plus și minus, atunci dispare păcatul, dispare diavolul, dispare iadul întâi, dispar stăpânitorii lumii. Când nu mai vedem nimic mai sus decât altceva, suntem liberi de împărțirea în bine și rău, dispar toți exploatatorii ăștia. Preot, medic, psiholog, politician, avocat. Iluminatii și cine o mai fi? Când nu mai vezi nimic mai sus decât altceva, ei și-au pierdut stăpânirea. Când nu mai luți pentru mai mult binele tău, când nu mai pui materia mai sus, când nu vezi ceva mai bun sau ceva mai rău decât altceva, ești una cu Dumnezeu. Când te unești cu Dumnezeu, nu mai este nimic ca rău la tine. Nu mai vezi niciun rău niciunde, dispar vinovații, dispare răul din lume. Așa de simplu este. Și asta înseamnă închinarea la Dumnezeu. Când ai unit contrarele, te închin la Dumnezeu și îl vezi peste tot. Și atunci vei merge tot timpul în jos. Nu mai mergi în sus. Pentru că nu mai pui nimic mai sus, nu mai mergi în sus. Când nu mai mergi în sus, atunci Dumnezeu va fi mai sus. Tu mergi numai în jos, Dumnezeu va fi mai sus. Deci un popor te închine la Dumnezeu, numai acela care merge tot timpul în jos. Pentru acel popor, Dumnezeu este mai sus. Este suficient să mergeți numai în jos, și atunci eu voi veni și voi merge în fața voastră ca un stâlp de foc și voi apăra și piciorul de piatră ascuțită. 10.000 dacă vă atacă, îi voi dobărâ din stânga, 10.000 dacă vă atacă din dreapta, îi voi dobărâ. Și atât trebuie să facem, să ne ducem în jos, în puțin. Atunci Dumnezeu va fi mai sus, va fi împăratul nostru, numai când noi mergem în jos. Și atunci, neavând ego, dispare critica, acuzația, judecata, nefericirea, bolile, nu mai e nevoie de boli. Asta este vindecarea la orice boală, să te duci în jos, în puțin, la orice nefericire, la orice lucru care ți se întâmplă rău. Asta este vindecarea, te duci în jos, pentru că nefericirile, necazurile, durerile, suferințele și bolile și pierderile vin din față când noi ne-am dus prea mult în sus. Și trebuie să facem operația inversă, să ne ducem în jos. Și atunci vine Divinul în spațiu gol și El înlătură toate necazurile tale. Când ești înfrânt cu inima, inima înfrântă, Dumnezeu nu o va urgisi, nu o va chinui. Acest prea mult bine pentru sine distruge bunul simț, distruge tot. Când punem orice mai sus decât puținul, cât înfrângerea de sine, decât modestia, decât simplitatea, când punem mai sus investiția în formă, în înfățișare, în îmbrăcăminte, în păr atrăgător, cum atrage străinele și străinii, prădătoarele și prădătorii, pentru că ne-am îndepărtat de Dumnezeu. Rolul acestora este să ne aducă înapoi umilință, din bătaie de joc, din desconsiderare. În clipa în care bărbatul sau femeia dă mâna, zâmbește, uită în ochii celorlalți, petrece timp cu străine sau străini, în clipa aceea, celălalt te va desconsidera. Dumnezeu te va respinge. Râsul lui bajucuitor este respingerea lui Dumnezeu. Este râsul diavolului. Zâmbetul lui, bătaie de joc, este zâmbetul diavolului. Mâna lui întinsă, bătaie de joc, este mâna diavolului. Am avut o situație de genul acesta. Nu am știut aceste lucruri de la început. Le-am învățat cu încetul și eu. Am fost chemat la un seminar la Brașov, la o școală de Aikido, și acolo pe la jumătatea discuției a venit un om care a spus, tu mă cunoști pe mine? Și eu am spus nu. N-am înțeles ce a explicat el acolo,
totul era încurcat, iar la sfârșitul seminarului a venit să dea mâna cu mine. Avea mâna umedă, ca și când și-a dat mâna cu coada unui pește, lipicios, groasnic, groasnic sentiment. Și atunci am văzut ce înseamnă să dai mâna cu diavolul. Când se dă mâna cu cel care întinde mâna, se dă întotdeauna mâna cu diavolul. Omului Dumnezeu nu întinde mâna, nu privește în ochi, nu zâmbește, refuză apropierea, nu râde cu străini sau străine, niciodată. Numai diavolul te abordează. Face asta pentru că noi avem idoli. Punem ceva pe primul plan, avem idealuri, punem imaginea de sine, modul cum le privesc oamenii, îl punem mai sus și atunci cădem. Femeia se aranjează, întotdeauna se aranjează pentru străini, ca să-i atragă. În cauza asta îi se trimite cu siguranță un diavol, să știe asta sigur. În clipa în care s-a aranjat, omul care este trimis din față este un prădător și este un diavol. Să știe dinainte asta. Dacă nu se aranjează, nu se va întâmpla așa ceva. Sau va avea putere să îl respingă. Pentru că nearanjatul este respingerea diavolului. Înseamnă nearanjatul. Înseamnă închinarea la Dumnezeu, respingerea diavolului. Când nu te aranjezi, îl pui pe Dumnezeu mai sus. Când te aranjezi, îl pui pe diavol mai sus. Și din cauza asta, diavolul vine din față, pe rezonanță, pe vibrație asemănătoare. Ne-au programat rău de tot și ei spun că Iisus a venit ca să ne ia păcatele. Care păcate? Dacă nu absolutizăm idealul și reguli fixe, nu este nevoie să cădem. Absolutizările acelea sunt îndepărtare de divin. Idealurile acelea, idolii, sunt închinare la diavol. Care păcate? Pentru că greșelile prin care trebuie să treacă omul sunt necesare. Suferințele lui sunt necesare, nu poți să îi le scoți. Nu se trimite Dumnezeu pe cineva să-i scoată lui însuși, creatorului lumilor, care se supune și suportă personalitatea unui om, traiectoria lui, cum să vină cineva din afară să-i scoată lui greșelile, suferințele de care are nevoie ca să se înțelepțească, să ajungă în iubire orice a fi. Ce nebunie este asta? Cum să fie rău să fie dus în situații dificile, în confruntări în viață, să sufere pierderi și necazuri? Cum să fie rău? Acestea îl înalță, îi distruge idolii și diavolul. Adică a trimis Dumnezeu un om să aibă grijă de diavol să nu sufere prea tare, să nu fie distrus. Dacă nu avem idol, nu există păcat. Și nu are ce păcate să scoată Iisus, ce păcate să ia. Nu există nimeni care să ne ia lecțiile, este imposibil. Nu avem noi minte, nu am stat să gândim lucrurile acestea pentru că nu știm. Ne gândim întotdeauna cu receptele și conceptele date de ei și ajungem la concluziile pe care ei ni le-au dat. Și nu ne gândim ce este acolo, nici nu știm ce este iubirea, nu ne definim. De aceea nu știm, pentru că nu ne definim ce este Dumnezeu, ce este diavolul, ce este iubirea, nu știm ce este sufletul. Și ei știu asta pentru că noi nu cercetăm. Ei știu că noi nu cercetăm. Suntem ca niște oi care ne luăm după oaia din fața noastră, care are o talangă la gât. Este o rușine asta și cu câtă convingere luptă dogmatice pentru idei false. Totdeauna noi când luptăm apărăm un adevăr și apărăm un diavol. Însă și faptul că luptăm și apărăm, totdeauna apărăm diavol, neadevărul, pentru că adevărul nu se luptă și nu se apără. Deci acolo unde noi luptăm, apărăm o minciună. Adevărul nu se luptă și nu se apără și nu simte să se apere. Deci întotdeauna oamenii luptă și apără un neadevăr. Nimeni nu-ți poate șterge niciun păcat. Greșelile, suferințele, pierderile acelea prin care trecem noi sunt necesare. Spatele lor este o înțelegere pe care noi o cucerim. Cum să-ți o șteargă? Să-ți șteargă înțelegerea, înțelepciunea? Nu se poate așa ceva. Noi avem nevoie de mii de jertfe de sine, mii de situații complicate, dificile. Numai acelea ne pot înțelepți și în capătul lor este iubirea. Orice ar fi, iubirea fără motiv, până la capăt. Dumnezeu. Nu să fie rău să îl atingi pe Dumnezeu. Dumnezeu nu se poate atinge decât prin mii de jertfe de sine. Cum să scoți jertfele? El este păcătos și nepăcătos în același timp. Unde să fie rău? El joacă toate rolurile posibile. Ce să scoatem rolul de negativ? Absolutizăm binele, el întotdeauna va veni sub formă de rău, de negativ. Nu am făcut nimic, nu există. Această poveste nu există. Se poate, este ilogică. Nu se poate întâmpla așa ceva. Cum să vii să-l corectezi pe Dumnezeu? El ia un rol pentru că trebuie să-l ia și să ducă personalitatea respectivă în cine știe ce conflicte. Cărea noi zicem că sunt păcate. Cum? Că în spatele lor ajunge la o anumită înțelegere și înțelepciune.
ca să se cunoască pe sine și în capăt Dumnezeu să atingă iubirea orice ar fi prin acel om. Omul acela să-și dea seama cine este el cu adevărat, că este divinul. Și în modul acesta Dumnezeu să se cunoască pe sine. Nu poate fi oprit niciodată din acest drum al lui. Oamenii sunt vehemenți pentru că nu înțeleg nimic. Nu pot să accepte că în față este divinul. Zic că corpul ăsta este al lor. Este corpul lui Dumnezeu și n-ai ce să repare la el. Tot ce face, el face. Și vrăjmășia, el o face. Și fără de lege, o face. Și vrăjmașul din față este el. Și orice acțiune a noastră este a lui. Și orice stare sufletească este a lui. Cum să zicem noi că este rea? Nu e nimic rău. Dacă omul nu se înfrânge pe sine, acolo nu este iubire. Vălul nu se ridică și el nu înțelege nimic. Omul care este preocupat pentru mai mult bine pentru sine nu are nicio treabă cu lucrul acesta. Nu-l interesează. Dar și acolo este Dumnezeu. Trebuie să-l ducă în acele conflicte, situații, pentru că cine știe când, în alte vieți, va înțelege și el până la urmă. Unde este rău în asta? Are nevoie de fiecare din situații de viață. Toate sunt la locul lor. Nu este nimic de scos, nimic de adăugat. Toate sunt exact ceea ce trebuie să se întâmple și de care noi avem nevoie. Omul care este dogmatic este doar superficial. El, în fond, merge spre mai mult bine pentru sine. Caută mai mult bine pentru sine. Se duce în sus, nu se duce în jos. Omul care este înfrânt cu inima nu are nevoie de dogmă. Pentru că nu-l pune pe Dumnezeu în afară, pentru că este în divin. Îl trăiește, îl simte prin fiecare din momentele în care el se înfrânge pe sine. Se unește cu divinul. Nu are nevoie de rugăciune, de meditație, de respirație, exerciții de respirație. Nu are nevoie de nimic. El îl trăiește în fiecare din momentele prin care el se lasă pe sine înfrânt. Un om dogmatic este radical. Îl exclude pe Dumnezeu din viața lui. Zice că e numai bun. Când ai spus că este numai bun, ai creat inversul, ai creat pe Dumnezeu rău, care vine împotriva ta tot timpul, până te distruge. Nu se lasă niciodată până nu te îngenunchează. Să lăsăm pe oameni, pe Dumnezeu, să greșească cât vrea El, că este viața Lui. N-ai ce să repare la nimeni, să vindeci la nimeni. Îl lăsăm pe Dumnezeu să aibă ce păreri vrea. El este și acolo, în toate părerile este El. Dacă omul din fața noastră își dă masca jos, apare Dumnezeu. A fost prima experiență pe care am avut-o în viață. Oamenii nu înțeleg că și păcatul este tot El. Nu există nepăcatul mai important decât păcatul. Sunt una, sunt egale, sunt El, sunt expresia ale Lui. Și fără de legea este a Lui, vrășmășia este a Lui, și supărarea, toate sunt El, expresia ale Lui, El peste tot. Și sfârșitul probabil va fi să ajungem să fim ca și copiii, îngăduitori la infinit, dezinteresați de a câștiga, de a avea, liberi, total liberi. Când veți fi ca și copiii, veți intra în împărăția lui Dumnezeu. Copilul stă în fața ta fără să te judece și fără să vrea nimic de la tine. O afirmație interesantă, te poți îndrăgosti foarte repede de o femeie cu care rezonezi în gândire și stai la discuții și asta este periculos. Din cauza aceasta, când ești într-o relație de iubire, nu poți să discuți cu nimeni, pentru că este foarte periculos să discuți cu un bărbat sau cu o femeie cu care rezonezi în gândire, pentru că te vei îndrăgosti, pentru că te vei simți mai bine decât în relația în care ești, unde sunt greutăți, sunt neplăceri, te vei simți bine când rezonezi cu un bărbat sau cu o femeie cu care ai aceeași gândire, pentru că acolo este plăcut. Din cauza asta vei cădea. Din cauza aceasta, lucrurile acestea nu se pot face. Nu se poate da energia în afară, pentru că vei pierde relația, vei pierde iubirea și vei pierde copiii în viitor. Le faci un destin nefericit copilor tăi în viitor. Pentru că nu-i mai alimentezi cu energie, cu atenție, cu iubire. Nu mai dai iubire omului pe care îl iubești, atunci nu mai dai iubire copiilor tăi. Și relația se termină. Ceea nu poți să discuți cu un bărbat sau cu o femeie care rezonezi în gândire pentru că te vei îndrăgosti. Și acest lucru este periculos să stai la discuții. Pentru că dai energie și atenție în altă parte. Când gândim la fel cu altcineva din afară, crește atracția și simți că iubești. Atunci iei energie de la copii și de la omul iubit și nu-l mai vezi cum trebuie, și îl vezi greșit, strâmb și nu mai poți să-l accepti, nu mai îl poți iubi. Pentru că iubirea pe care o ai față de cealaltă persoană ți se pare mai frumoasă. De aceea vei să ne auto-oprim să discutăm cu străine sau cu străini, să petrecem timp cu altcineva, fie prin mesagerie, prin mesagerie. Și asta se întâmplă frecvent, apropieri și despărțiri. Atunci învățătura este doar un motiv de un mijloc de apropiere. De ce ar fi nevoie de discuții
cu străini și străine, dacă calea divină este să mergem în jos, putem să mergem în jos fără să discutăm. Putem să ne înfrângem pe noi în toate momentele de viață fără să discutăm. Nu este nevoie să discuți cu cineva, să te scol mai repede dimineața, să te speli cu apă rece, să refuzi dulcele, să mergi pe jos la servici, să refuzi comodul și ușorul, stabilitatea, siguranța vieții. Nu este nevoie de discuții pentru asta. Te înfrânezi sau nu te înfrânezi? Și atât. Discuțiile aduc împrietenire, aduc apropiere, aduc dragoste, îndrăgostire. Oamenii se obișnuiesc unul cu altul și se atrag. În felul acesta, peste 80% dintre cei care sunt într-o relație se despart în modul acesta, prin discuții cu străine sau străini. Se despart și se distruge relația, copiii ajung pe nicăieri. O suferință mare, viață întreagă, la toți. Din prima clipă care se acceptă apropierea de un străin sau de o străină, pornind de la datul mâine, îmbrățișare, privire, zâmbet, timp petrecut cu altcineva, din prima clipă când se realizează acceptarea unei străine sau unui străin, din clipa respectivă, relația s-a terminat. Merge spre destrămare. Destinul copilor tăi, la fel. Și este foarte important ca într-o relație de iubire să respingem străinele și străinii. Respingerea în sine consolidează și întărește iubirea noastră și destinul copilor noștri. Păi este foarte important lucrul ăsta. Când înțelegi lucrurile în modul acesta, nu ai nevoie de altcineva. Îl vei respinge din prima. Nu dai mâna, nu zâmbești, nu îmbrățișezi, nu stai la discuții cu nimeni. Este lucrul cel mai important. Că înseamnă nu mai pui materia pe primul plan. S-a acceptat udării mâinii, a zâmbetului, a îmbrățișării, a privirii în ochi, a timpului petrecut cu o străină sau un străin, înseamnă dorință de sex. Este primul semn care îi se dă, spre exemplu, unui bărbat. Când femeia îi dă mâna, înseamnă că este disponibilă, este dispusă, este deschisă la apropiere fizică. Asta înțelege bărbatul. Pentru că dacă nu ar fi așa, nu ar da mâna. Aceea femeia să se ferească de acest lucru, pentru că va distruge relația cu siguranță. Și cel mai important lucru, distruge viitorul copiilor ei. Pentru că în momentul acela se întrepătund câmpurile și ea dă energia unui bărbat străin. Se supune lui. Este un gest de supunere. Este afirmarea dorinței de sex, de apropiere fizică. Și deja se realizează, s-a realizat o apropiere fizică fără să vrei. Sau poate vrei și nu știi. Sau mai bine spus, vrei, pentru că de aceea faci lucrul acesta. Pentru că dacă nu ai vrea, ai respinge. Deci imediat s-a realizat o apropiere fizică reală, sex vertical. În clipa în care ai dat mâna, s-a realizat un sex vertical. În clipa în care petreci timp la discuții cu o străină sau un străin, pe mesagerie apare apropierea și este de fapt acea plăcere, înseamnă sex. Când a apărut plăcerea de a discuta cu altcineva, înseamnă apropiere fizică și înseamnă sex. Fără atingere. Și dai energia în altă parte. Dacă nu dai mai departe, iei energie de la iubitul sau iubita ta și de la copiii tăi, din destinul lor, din viitor. Și le faci viața nefericită. Trebuie să ne ferim de lucrul acesta. Este locul unde se pierde 80% din energia omenirii. Flirtul, socializarea, discuțiile, dezbaterile unii cu alții, petrecerea timpului cu străini, se va termina prost cu siguranță. Indiferent dacă cei doi au o situație materială bună, au o casă frumoasă, au copii frumoși, au 3 mașini, au siguranță financiară, nu contează. Nu contează. Petrecerea timpului cu străine sau străini duce la destrămarea relației cu siguranță și la un viitor nefericit pentru copii. De obicei și copiii, dacă sunt în relații, își vor destrăma relațiile. La fel. La fel. Deci este foarte important. În momentul în care suntem într-o relație de iubire cu o iubită sau un iubit, dacă dăm atenție în altă parte și permitem înaintarea străinilor sau străinilor, o suferi noi, viitorul nostru și copiii noștri, cu siguranță. Sunt foarte multe emisiuni video care explică aceste lucruri în lumea occidentală, explică într-o formă drastică și ca un avertisment. Pentru că omenirea deja se destramă și moare din această cauză a socializării, a petrecerii timp cu străini. Dar când te înfrângi pe tine, nu mai ai nevoie de nicio discuție în exterior, de nicio dezbatere. Înfrângerea de sine îl aduce pe Dumnezeu și nu mai ai nevoie de discuții cu străine sau străini. Noi venim aici pe pământ să evoluăm prin înfrângerea
binului propriu și renunțarea la fericirile peste măsură ale lumii. Și așa te dezvolți. Dar și greșelile și neputințele nu sunt rele, sunt și ele în plan. Așa l-a pregătit Dumnezeu pentru noi. Nu putem să-L comentăm și să spunem că ceva este greșit. Noi și prin greșeală și prin pierdere, prin minciuni, prin trădări, evoluăm. Prin idolatrie. Noi de fapt cu toții îl căutăm pe Dumnezeu. De cel mai multe ori îl căutăm acolo unde El nu este, în afară, în materie. Dar nici asta nu este rău, pentru că când punem materia mai sus, vine suferința care să ne desprindă de materie. Deci noi când vrem un mai mare bine pentru noi, din afara noastră, noi vom suferi maxim. Dar și asta este bine, este cale spre divin și așa se poate ajunge la El prin pierdere, suferință. Este chiar Dumnezeu care joacă acest rol, noi nu putem să-L contestăm, să zicem că nu face bine ce face, este perfect și așa. Noi, de fapt, nu acceptăm ceea ce se opune idolilor noștri, nu-L acceptăm pe Dumnezeu. Chiar acela este El, nu-L acceptăm pe El, îl respingem și spunem că e rău și este greșit. Și chiar pe El îl respingem. Când absolutizăm nepăcatul, Dumnezeu vine sub formă de păcat și îl respingem. Când absolutizăm dreptate, El vine sub formă de nedreptate și îl respingem. Când absolutizăm credința, El vine sub forma unui necredincios și îl respingem. Sau ne pune pe noi să trăim aceste lucruri. Starea de nemulțumire, de îndoială, de mâhnire este opoziție la divin și arată că ceea ce ne spunem nu este adevărat. În locul acela, inversul este adevărul. Dacă o stare nu îți dă bucurie, ea nu este adevărată. Și lumea are destinul ei și noi nu putem să-l schimbăm. Și asta este. Reușita în viață nu este o binefacere, ci o pedeapsă. Reușita egoului este suferință pentru suflet. Nereușita egoului este cea mai mare bucurie pentru suflet. Când egoul are traume și drame personale, sufletul e cel mai fericit. Cu cât omul are un orgoliu mai mare și este mai atașat de materie, cu atât el va suferi mai tare în orice mod posibil. Oamenii îl vor urâ, vor fugi de el și asta nu este un succes. Succesul în materie este nefericire a sufletului. De aceea, omul care este orgolios are nevoie ca oamenii să-l respingă, să-l certe, să fugă de el, să-l înșele, să-l trădeze, să-l mintă, să-l contreze. Și asta se întâmplă. Dar să-l înfrângă. Numai așa supraviețuiește și se mai scade din orgoliu. Dar succesul îi aduce omului suferință maximă. Nu este divin un succes. Pe omul orgolios, Dumnezeu îl corectează întotdeauna, în mod perfect. Nicio grijă. Prin oameni. Tot ce trebuie să facem este să lăsăm pe oameni în pace să-și ducă destinul pe care l-au ei și nu este nevoie să intervenim și să-i oprim. Pentru că acolo este Dumnezeu care joacă un rol și știe El ce face și are un plan pentru fiecare din noi. Trebuie să înțelegem că acolo unde există înfrângere de sine, există iubire. Vălul este ridicat și apare prezența Lui care este ocrotitoare. Dar în momentul în care absolutizăm idealul, principii, virtuți și reguli, Dumnezeu vine sub formă distrugătoare și ne distruge absolutele. Dar dacă ești înfrânt cu inima, nu are ce să distrugă la tine și asta este cea mai mare apărare, înfrângerea de sine. Fără ego nu te poate lovi. Deci acolo unde este iubire, nu este ego și nu există suferință. Inima înfrântă, Dumnezeu nu o va chinui. Omul idolatru va suferi întotdeauna. Omul orgolios pune binele propriu mai sus de toate și nu este interesat de ceilalți. Cu cât el se pune pe sine mai sus, cu atât va cădea mai rău. Suferința lui va fi mai mare. Totul, dar totul este despre dezvoltarea noastră. Când îți explici ție însuți, te vindeci. Și este cel mai mare ajutor pe care ți-l poți acorda. Să lăsăm pe oameni în pace, să-și ducă destinul mai departe, este Dumnezeu acolo, nu e treaba noastră. De ce face el așa, că e bine, că nu e bine? Nu este nevoie de noi în nimic. Să lăsăm fluviul vieții să curgă. Știe El ce face. Nu poate fi corectat Dumnezeu din fața noastră. Fiecare are lecțiile Lui, destinul Lui și nu poate sări peste ele. Noi zicem că este greșit divinul, dar nu se poate. Îl acuzăm pe Dumnezeu că nu știe ce face, dar este imposibil. Oamenii au nevoie să greșească, să nu reușească, să nu le meargă lucrurile cum trebuie, să nu fie bine, să fie umiliți, înjosiți. Iubirea nu poate să fie greșită. E Dumnezeu acolo, iubirea lumii, soarele de iubire, care joacă rolul unui om care greșește, care păcătuiește, nu e niciun păcat niciunde. Absolutizăm noi idol și în cauza asta opusul idolatriei înseamnă păcat. Fără idol nu există păcat. Și am pus noi o etichetă negativă lui Dumnezeu și i-am pus reguli. Tu, Doamne, trebuie să respecti aceste reguli ale noastre și asta nu se poate. Va veni împotriva lor și îl va încălca
le va călca în picioare. Ce nebunie, am pus reguli lui Dumnezeu. I-am spus, tu, Doamne, nu știi ce faci, nu e bine ce faci, uite aici trebuie să respecti 464 de virtuți și nu știu câte mii de reguli. Că nu faci lucrurile cum trebuie. Păi soare de iubire care are nevoie să greșească. Cum să nu fie bine să greșească? Pentru că dacă greșește, el ajunge la înțelepciune și această înțelepciune duce la iubirea orice ar fi. Cum să fie rău? De Dumnezeu care are un destin, ia un rol acolo, noi zicem că nu e bine ce face. Este ca și când noi am fi spectatori, Dumnezeu pe scenă joacă multe roluri, începe să țipăm din sală că nu e bine ce face el. Că nu-mi place rolul lui, că nu e bine, că nu-i corect, că e greșit. Păi el are o regie acolo, are un scenariu, trebuie să joace o piesă, are niște dialoguri pe care trebuie să le ducă la capăt. Ce să facem noi? De ce să intervenim în piesa lui? Imposibil. Și noi zicem că iubirea, soarele, mănunchiul acela de iubire, din care toate se nasc, este greșită, este păcătoasă, e necredincioasă, e trădătoare, mincinoasă, e bețivă. Așa zicem noi despre iubire. Prin fiecare se manifestă același al nostru Dumnezeu și noi zicem că e greșit. Nu înțelegem că corpul acela este corpul lui. Fără de legea respectivă, greșeala respectivă, necredința aceea este a lui. El este acolo. Cum să zicem că e greșit? Acolo este voia lui. Și noi venim să-l corectăm pe el, să-l vindecăm pe el și asta nu se poate. Noi greșim. Vrem să-l corectăm pe el. Să-l lăsăm în pace. Dacă nu lăsăm în pace, se va îndrepta împotriva noastră și ne va lovi cu nivelul idolatriei noastre. Cu forța idolilor din noi, el ne va lovi. Și ne va îngenunchea cu siguranță. Nu avem nicio șansă. Nu poate fi oprit fluviul vieții. Destinul oamenilor nu poate fi oprit. Ei au nevoie să treacă prin lecțiile acelea, prin constrângerile, prin conflictele respective, prin pierderi, prin minciuni și trădări. Au nevoie. Le lăsăm în pace. Lecțiile pe care Dumnezeu trebuie să le treacă. Atât putem să facem să lăsăm în pace pe Dumnezeu. Nu putem spune că ceva nu este bine la El. Tot ce face El este perfect și greșeala o face perfect și păcatul face perfect și nedreptatea o face perfectă pentru că este mănânchiul acela de soare de iubire care le face pe tot. Să lăsăm în pace. Tot se mișcă la poruncă de sus. Dacă El face totul, nu este nimic greșit niciunde și niciodată. Când zicem că ceva nu este bine, că nu face lucrurile cum trebuie, noi vrem să-i luăm locul Lui și asta nu se poate. Ne punem mai sus decât El și vrem să-i dăm lecții și să-L obligăm să respecte regulile noastre. Păi se poate așa ceva. Și devenim moraliștii Lui. Acolo unde este Dumnezeu și iubire, acolo nu poate fi pericol. Unde este înfrângere de sine, este Dumnezeu și iubire. Să stăm liniștiți și să avem grijă de înfrângerea de sine. Deci de iubirea Lui. Noi zicem că soarele de iubire este păcătos. Cum se poate să spunem așa ceva? Nu înțelegem că Dumnezeu se exprimă prin fiecare om, că este corpul Lui. Este fără de legea Lui, este gândul Lui, este supărarea Lui, treaba Lui. Să lăsăm în pace. Soarele de iubire se manifestă oricum vrea El. Și prin necredință, și prin păcat, și prin trădare, prin minciună, prin beție, oricum. Nu este nimic rău, este viața Lui. În momentul în care îi lași în pace, nu mai aveți rău și vinovați niciunde, iubești. Și când iubești, nimic rău nu se mai poate întâmpla. Deci Dumnezeu nu mai poate să vină sub formă negativă spre tine. Și aceasta este rezolvarea la toate situațiile nefericite din viața noastră. Totul este foarte clar și simplu. Eliberarea de idol este o mare eliberare. Eliberarea de dogmă, de absolutisme și de fixisme. Este o mare degajare, stare de relaxare și de fericire extraordinară. Fixismele acestea îți iau din energia vieții, îți iau din atenție. Când renunți la ele, te unești cu Dumnezeu. Asta este cea mai mare fericire, prezența Lui. Prezența Lui. Paharul amar este de fapt eliberarea de idol. Noi avem nevoie de paharul amar. Avem nevoie de necazuri, de nefericiri, de suferințe, de dureri, de boli, de pierderi. Ca de aer. Paharul amar este eliberarea de idol. Dacă nu aveam idol, nu era nevoie de negativitate. Nu era nevoie ca Dumnezeu să vină sub formă de rău, că nu avea ce să distrugă la noi. Suntem copiii Lui, trimiși la școala din această lume, fii de Dumnezeu. Noi toți suntem sfinți, noi toți suntem fiii Lui. În școala aceasta vieții, numai aici noi putem să evoluăm. El ne creează toate situațiile dificile prin care noi putem să evoluăm, să creștem. Noi avem nevoie și de idolatrie ca să avem ce să depășim. Avem nevoie ca lucrurile să nu ne meargă bine, ca să vedem cât de prețios este Dumnezeu. Dumnezeu înseamnă lipsa idolatriei, înseamnă plus și minus unite, înseamnă bun-rău în același timp. Ca la divină, noi o urâm și nu ne convine și nu o vrem, o respingem mereu și zicem că este rea.